În 2030, estimarea de la World Economic Forum este că vor fi cu 78 de milioane mai multe joburi cu toată revoluția tehnologică. Sunt o parte care Joburi se mai multe în ce? în general, deci e vorba de nu e o anumită categorie și nici într-o anumită geografie și nici într-o anumită industrie. Deci calculul lor e la nivel global. Pentru un om care a muncit 20 de ani, 10-12 ore pe zi, care a investit în carieră, care a crezut că el este un pion important Că într-o e de organizație, neînlocuit în firmă. că e de neînlocuit în firmă, pentru că, sincer, sunt foarte multe situații în care și companiile te ajută să crezi asta. Corect. Înțeleg de ce, dar eu cred că ține de noi să judecăm Pentru noi. pentru noi aceste afirmații și te trezești într-o zi din pix că ai niște compensatorii, nu contează cât sunt, că sunt 6 luni, că-s 12 luni, că-s 2 ani, nu contează. Dar nu mai mergi nicăieri, ești acasă. Am văzut un articol cu o familie din Italia în care mama și-a dat în judecată cei 2 băieți de 40 de ani care nu vreau să părăsească casa. Pentru că nu i-a dat afară până la vârsta aia și ei trăiau bine mersi împreună cu mama lor. Deci, nu e un fenomen care se întâmplă numai la noi, se întâmplă peste tot în lume. Um, nu cred că stau liniștiți pe banii părinților, mulți dintre ei. Pentru că Dar la un pe moment mâncarea dat, lor stau. pe mâncarea lor stau, cu siguranță, dar Apartamentul lor, e mai ieftin decât să folosești ChatGPT-ul, e adevărat. Dar pe termen lung te costă mai mult să fie o resursă proastă. Dar ce vreau să zic este că și dacă începi într-o discuție cu un AI, e o nevoie să interacționezi cu cineva, că asta e nevoia noastră umană, așa funcționăm. ai Avem fi nevoie. surprinsă, nu neapărat, Poate la tineri, poate la tine. Da. dar tinerii resimt această nevoie că de au aceste probleme de nu știu cum să interacționeze, au nevoie Așa să este. conecteze cu alții, tocmai că au fost prea digitali. Asta trebuie să învățăm. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGTLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă. Este vara lui 2026 când înregistrez eu, este în mijlocul sezonului de concedii și am eu o teorie cum că adevăratele New Year's Resolutions, ca să zic așa, în legătură cu cariera, nu se iau iarna. Nu cred că atunci, în mijlocul iernii, când stai cu burta plină și te odihnești, iei neapărat decizii de carieră. Mie mi s-a întâmplat de cele mai multe ori să le iau vara. De ce? Eu cred că te relaxezi și după 2 săptămâni de concediu ești alt om. Așa că, pentru următoarea decizie de carieră, am rechemat în studio și mă bucur că și-a făcut timp pentru noi pe Mădălina Oceanu. Bine ai revenit, Mădă! Bine te-am regăsit, George, și mulțumesc frumos pentru invitație. Mă bucur să fiu aici. Ultima dată ne-am văzut acum vreo 2 ani și un pic, nu? Mhm. A trecut cam mult. A trecut un pic. Exact atunci a început revoluția AI când ne-am văzut noi, chiar am avut discuții pe Încă nu tema prea. asta. Noi aveam alte teorii la momentul respectiv. Nu ne-am aruncat așa cu capul înainte pe partea de AI, vorbim despre valul de întoarceri. Da. Ți-aduce aminte? Da, cum să nu, bineînțeles, mai ales că după emisiune, să știi că am primit o mulțime de mesaje pe LinkedIn de la români din străinătate care îmi spuneau: "Măi, în sfârșit cineva care a înțeles și punctul meu de vedere, că mă întreabă lumea de ce naiba mă întorc dacă am înnebunit sau ceva. Uite, cineva care înțelege de ce mă întorc." Tu mai urmărești lucrurile astea. Uite, în 2022 am găsit niște cifre, se întorceau într-adevăr mai mult decât plecau, dar în 2024 au plecat 51.000, s-au întors doar 28. Ce s-a rupt între timp? Păi, cred că sunt foarte multe schimbări și la nivel, legislativ, dar, nu știu, politic mai degrabă, nu legislativ, care au dat destul de multă instabilitate și cred că asta a speriat un pic. Am auzit foarte multă lume, într-adevăr, și eu în anii trecuți, luând decizii sau vorbind despre decizia de a pleca. Aia a fost pe de o parte. Pe de altă parte, instabilitatea, Încă mai e tendința asta, o nu știu, simți? n-am simțit-o atât de mult în ultimele 6 luni, să zicem, dar în perioada alegerilor, de exemplu, a fost foarte pronunțată și știu oameni care au încercat să facă mutări. Pe de altă parte, mai știu oameni care au și făcut mutările, numai că le-au făcut cumva temporar, să vadă cum e să fie acolo, să lucreze acolo, să trăiască în alte țări, în Europa de Vest, știu câteva exemple, și au decis să-și întoarcă. Fantastic. Deci nu e legendă că alegeri de genul ăsta, care pun populația să aleagă între două variante de viitor, îi fac pe unii să plece proactiv, să zicem așa. Cu siguranță, numai că cred că cei înțelepți nu pleacă, nu-și rup toate podurile în spate, știi, nu-și taie toate porțile de întoarcere. Mie mi se pare că pe vremuri se emigra așa. Vindem tot, tăiem toate punțile de întoarcere și acolo ne descurcăm. Încă chiar aveam teoria asta, apropo de teorii, că mă uitam la oameni care plecau înainte de 2000 sau imediat după 2000 și știu câteva exemple de oameni care în România erau dispuși să facă mult mai puține față de câte au fost dispuși să facă în străinătate, în general, peste ocean, ca să se descurce. Și chiar mă gândeam: "Bă, oare dacă făceați eforturile astea, dacă făceau eforturile astea și aici, oare nu s-ar fi descurcat un pic mai bine?" Acum, indiscutabil, au fost niște decizii și sunt oameni care au avut niște reușite în carieră și financiare, în mod special, deosebite pe alte piețe și au evoluat mult mai rapid financiar decât evoluau în România.
Dar asta e Da. interesant ce spui, pentru că mi-a confirmat-o aici și Dragoș Cărneci, Mhm. doctor în neuroștiință, care îmi spunea că atunci când scoți un om din mediul lui și îl duci într-un alt mediu, își schimbă disponibilitatea de a face lucruri și se aplică foarte bine la, zicem așa, tipologia noastră, suntem descurcăreți. Mhm. Descurcăreala asta în mediul ăsta în care operăm noi aici nu este întotdeauna optimă, dar dusă într-un mediu foarte bine organizat, cum este Occidentul, către care tindem noi, către care ne uităm, acolo devine un aset. Oamenii ăia devin extrem de valoroși. Eu ce cred că-s chestii de opțiuni. După părerea mea, e opțiune de viață pentru fiecare. Ce mi se pare important este însă să nu cumpărăm sau să vânăm pielea ursului din pădure. La ce te referi? La ce mă refer este că depinde ce te motivează să pleci. Dacă motivația este un acces financiar mai rapid, să zicem, sau o evoluție, sunt meserii sau sunt zone în care nu poți evolua aici foarte ușor. Uite, am un amic care este pianist. Nu putea să facă mare lucru aici, a reușit să facă mult mai multe în străinătate. Sunt anumite zone încă în care evoluția nu este atât de rapidă. Dar pe de altă parte, mi se pare că peste tot e un give and take, e un plus și un minus. Că obții ceva, renunți la altceva. Am foarte multe și aud de la foarte mulți și apropo de ultima noastră întâlnire, mesajele pe care le primeam de la românii care vreau să se întoarcă erau: "Băi, suntem bine financiar, avem joburi faine, copilul e ok, dar vreau să crească acasă." Mare lucru. Din motiv de siguranță, pentru că știi că mai discutam chestia asta, mi se pare România încă o țară foarte sigură și dacă te uiți la Europa de Vest în momentul ăsta, chiar capitale mari, e un nivel de siguranță foarte mare în Da. București. 2, vreau să fie cu ai mei. Poate și Dar pandemia a schimbat un pic oportunitate lucrurile. avem. Oamenii sunt dispuși să sacrifice siguranță pentru confort financiar, din câte îmi dau seama. Da, dar pe de altă parte, uite, am văzut în ultimii ani oameni care au venit, s-au întors în România după ce copiii au crescut acolo, Ok. au terminat facultățile, s-au așezat pe calea lor, ei și-au realizat obiectivele financiare și totuși ce fac aici? Și totuși ce fac aici? Unde-mi sunt prietenii, unde-i mediul, mulți dintre ei au prieteni și acolo. Eu nu vreau să judec, că mi se pare că ține de fiecare în parte și sunt oameni care și-au găsit echilibru. De la mine, cum se vede, cu subiectivismul care e clar asociat acestei decizii, este că este foarte dificilă o decizie de genul ăsta de relocare permanentă, pentru că renunți la ceva, e o rupere cumva. Și asta Indiferent de aude la ei. direcție. Indiferent de Indiferent. direcție, pentru că odată ce pleci, să-ți faci rădăcini noi durează enorm de mult. Mult mai mult decât aștepți. Uite, hai să zic ceva, eu am început să lucrez în recrutare în 94. Pe vremea aia ne uitam la expați ca la niște animale, știi, total ciudate, nu știam ce se întâmplă cu ei, animale, în sensul în care era ceva atipic pentru noi. Ne uitam la ei când vin încoace așa ca la niște zei erau, știi, că era un fel de cult așa pentru ei știau mai multe, văzuseră mai multe, ne puteau învăța, era așa. Cum avem și noi tendința asta de a ne uita la cei care sunt diferiți și în roluri superioare cu, Da. da, pe modelul Hofstede mai degrabă apropiat de Rusia decât de Europa de Vest, că asta facem, e apropierea față de elementul de putere, pentru noi încă este importantă. Așa că ne uităm la ei ca la și eu am avut, niciodată nu i-am considerat ceva deosebit, adică mi s-a părut m-am uitat cu interes și cu curiozitate să văd ce ne aduc, ce învățăm, ce lucruri noi. Și am și întrebat pe mulți dintre ei: "Bă, dar cum ți se pare România?" Pentru mine mi se pare interesant să văd care e perspectiva unui om care vine să lucreze aici. Și foarte mulți dintre ei îmi spuneau: "Băi, e mult mai bine decât vă uitați voi la voi." Foarte mulți. Ba Aici chiar am avut un client care mi-a spus: "Eu mi-am format aici, a stat într-adevăr în România vreo 10 ani, a fost în câteva assignment-uri în companii multinaționale. Mi-am format aici prieteni, belgian era, este, cum am acasă din anii de școală, dar acolo am vreo 2-3, aici în câțiva ani mi-am format o mână de prieteni cu care pot să am discuții pe care nu le am cu multă lume." este un nivel de profunzime pe care mulți dintre noi îl caută și nici nu-l au, Mhm. chiar dacă n-au plecat niciodată. Îți trebuie o anumită fire să-ți faci un cerc de prieteni, pentru că dacă îi întrebi pe cei mai mulți dintre noi, puțini prieteni avem. Asta mi se pare într-adevăr foarte valoros. Ce descoperă foarte bine străinii care vin aici, într-adevăr, noi suntem foarte prietenoși, nu avem întotdeauna profunzimea acestor prietenii, dar suntem deschiși. Românul este deschis la a conversa, este destul de sincer în timpul liber, să zicem. Depinde și de situație, pentru că exemplul pe care ți l-am dat se referea fix la discuții din astea profunde. Adică găsise aici parteneri de discuții profunde. Pe de altă parte am văzut și Profesionale sau nu personale? personale, Personale, la alea mă refer și valori, eu. nu știu, alegeri în viață, felul în care te uiți la lume, la profesie, la familie, pur și simplu discuțiile alea de un pahar în care Da, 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 da. ai relaxarea de a te gândi la de ce sunt eu pe aici și cum se mișcă lucrurile în jurul meu și ce contribuție mi-aduc eu la ele și la viața mea. Alea, eu n-am găsit atât de mult asemenea discuții în străinătate, de exemplu, da? Sunt mai degrabă pe zona profesională, da,
poți să discuți o mulțime de lucruri, dar în plan personal mi se pare că lumea e foarte privată. Și de altfel am o amică care lucrează într-un rol de director de resurse umane la nivel global și chiar îmi povestea apropo de asta, și că în pandemie OMS-ul deja avea o problemă cu faptul că principala boală, să spunem, a omenirii este depresia. Depresia și singurătate. Singurătatea a venit pe primul loc acum, asta vreau Da, să spun, că pentru multe companii multinaționale există o preocupare reală în privința asta, pentru că din cauza pandemiei, izolarea s-a accentuat corect. și și sunt probleme foarte mari la nivel de și relații sociale, dar în sănătate. Ce înseamnă asta pentru corporații? Înseamnă absenteism, înseamnă costuri medicale. Deci normal că se uită din punct de vedere business, dar e un trend și pare că e foarte prezent în țările din Europa de Vest. L-am auzit inclusiv pe cancelarul german, Friedrich Merz, rugându-i pe germani să nu-și mai ia atâtea zile de concediu medical, că sunt foarte bolnavi mai nou, să zicem. Dar noi românii avem într-adevăr această disponibilitate emoțională să avem discuțiile astea în Da. plan privat și poate că avem și un anumit nivel de profunzime în planul ăsta personal. Pe partea profesională însă ne subestimăm de multe ori sau nu suntem dispuși să, exact cum ai zis tu, să depunem efortul aici. Poate în străinătate mai degrabă. Cu toate astea, că ai zis bine mai devreme, tu ai pornit, te-ai apucat de recrutare acum 32 de ani, că trebuie să modific aici, dar ai prins între timp și niște crize. Asta este doar una dintre ele. Mhm. Asta e motivul pentru care ne vedem azi aici. Le-ai prins și pe cele imediat de după 2008-2009, ai prins și Și pandemia. 98-ul, când a fost o mare criză financiară, un crash în Rusia, Ok. în care ne-a afectat și pe noi, pentru că foarte multe din companiile multinaționale la momentul ăla ne aveau băgați ca și țară în hub-ul în care era și Rusia. Și atunci, automat, în momentul în care zona a picat, din punct de vedere rezultate, a picat și România. A fost 98-99, a fost o perioadă foarte grea. Acum, faza pe care o trăim în acest moment, în mijlocul verii în care suntem, încă o dată, motivul special pentru care m-am bucurat că ne vedem din nou este, vreau să te întreb, toată discuția asta despre și concedieri, cât am auzit în câteva locuri, vorbind despre chestia asta, seamănă totuși cu ce am mai văzut sau e un alt fel de criză, ceva ce n-am mai văzut până acum? E ceva nou aici? Nu mi se pare nimic nou, doar că motivul e diferit. Dar aș vrea să mă refer la ceva ai zis puțin mai devreme apropo de crize și de felul în care noi avem disponibilitatea de a ne monta când plecăm în străinătate mai mult decât ne montăm aici și Da. de neîncredere în noi. Am avut câteva proiecte de coaching cu oameni din Europa de Est, în poziții de management, de director. Această subestimare a capacităților noastre, să știi că am remarcat-o, este valabilă în mai multe țări din blocul excomunist. Nu este românească. Oh, da. Pentru mine a fost o surpriză să constat că un om foarte capabil și competent și cu o minte extraordinară, femeie întâmplător în cazul acesta, 40 ceva de ani în floarea carierei, deci pur și simplu un rol extraordinar, avea fix aceleași dubii de sine pe care le-am auzit la foarte mulți dintre conaționalii noștri. Deci nu era nicio diferență și am mai văzut asta în câteva rânduri. După ce am remarcat asta, am fost un pic mai atentă să văd dacă mai văd și în alte părți. Aia era un comentariu și al doilea era apropo de disponibilitate. Cred că disponibilitatea la care ne referim a avut legătură și cu o imagine inflată a vestului, a ce poate să aducă emigrarea versus realitatea. Și atunci când toată lumea îți spune dacă te duci acolo o să reușești în viață, automat te duci cu altă așteptare. Și cred că Ok. asta a determinat disponibilitatea de a face mai Așteptare, dar multe și eforturi. disponibilitatea de muncă. Da, exact. Pentru că știi că acolo e it's now or never, așa cumva, ca în vorba cântecului, știi? Dar revenind la crize, mie mi se pare foarte interesant, apropo de crize, că dacă te uiți un pic așa în decursul anilor, motivele au fost întotdeauna diferite, dar nu neapărat cele reale. O să-ți dau un exemplu. Acum mulți ani de zile, nici nu mai știu exact când era, cred că era 2000 sau înainte, puțin de 2000, o mare multinațională, apare articol în presă cu, uite, e atât de mare criza încât până și compania X își închide fabricile din România. Și era cu tam-tam pusă știrea și a fost preluată de foarte mulți. Întâmplător știam compania respectivă, lucram cu ei. Ei închideau de 4 ani. Momentul în care a apărut articolul era momentul în care ultimul om din companie a rămas să închidă ușa, dar restructurarea se tot producea de câțiva ani, anunțată de compania respectivă că facilitățile de producție erau învechite, nu mai puteau să facă upgrade de acolo și au redirecționat producția către altă zonă, tot din România, întâmplător. Dar felul în care a fost interpretată, știi, jurnalistic, dădea senzația că, mamă, e atât de rău că uite până și ăștia. Eu de-aia, la știrile astea, sunt întotdeauna foarte atentă, să înțeleg un pic, în primul rând, dacă sunt mai multe de același fel, de unde vin. Ok, atunci
Pune cifre pe masă. Da, te rog. Global, în 2026, până la momentul ăsta, am găsit 140.000 de joburi doar în tech în jumătate de an. Mhm, Bun. 1000 pe zi, mhm. aproximativ. Multe din ele și la noi. Nu toate. Crossul prin Statele Unite și în alte zone. Amazon, Microsoft, Oracle, doar asta a dat niște zeci de mii și toate sunt reprezentate și la noi și s-au viralizat la un moment dat, inclusiv e-mail-urile pe care le-au trimis angajaților. Când vezi cifrele astea, e ceva justificat? Sau e doar isteria de care vorbeai puțin mai devreme? Că asta aș spune. Iată când apare un val nou de reașezări, restructurări, că de fapt în recesiunea asta facem, noi mutăm oameni de colo-colo, se apucă unii și încearcă să facă din chestia asta ceva poate mai important decât e. Dar cu toate astea, cifrele astea ce-ți spun? Îmi spun că lumea nu se schimbă și că felul în care interpretăm aceste informații depinde de noi. Sunt de acord cu tine, au fost întotdeauna perioade în care au fost restructurări, sunt decizii strategice de business. Practic asta se întâmplă, doar că punem focus pe ele acum din perspectiva fricii care există deja, că aoleo, revoluția tehnologică care se întâmplă acum va fi catastrofală. Uite, mă uitam chiar zilele trecute la World Economic Forum care a scos cifrele și pe 2026, întâmplător sunt aceleași cu 2025, vis-a-vis de care va fi până în 2030, va fi câștig sau pierdere netă de joburi la nivel global în toate industriile. Și cifrele lor arată la fel, 78 de milioane net plus. Deci, în 2030, estimarea de la World Economic Forum este că vor fi cu 78 de milioane mai multe joburi cu toată revoluția tehnologică. Sunt o parte care Joburi mai multe în ce? în general, deci e vorba de nu sunt o anumită categorie și nici într-o anumită geografie și nici într-o anumită industrie. Deci calculul lor e la nivel global. Ce vrei să-mi spui? Că o să aducem mai mulți oameni în piața forței de muncă? De unde? Că nu avem neapărat spor demografic. Noi, în România, nu. Dar la nivel mondial există spor demografic. Ok. Deci ăsta era, să spunem, disclaimer-ul, dacă vrei, al studiului, că nu poți să știi pe care geografii se vor întâmpla aceste plusuri, dar la nivel mondial va fi pe plus. Și aici, într-adevăr, intră o mulțime de joburi care se vor schimba și care scad sau chiar se anulează complet, dar pe de altă parte apar și o mulțime de joburi noi. Uite, dacă ne uităm tot Noi, dar diferite. noi, dar diferite, da. Totdeauna au fost joburi noi, dar diferite, dacă stăm să ne gândim bine. Nu foarte. Erau oameni care se puteau recicla destul de ușor de pe... Cred că încă ne putem recicla destul de ușor. Totdeauna ne-am reciclat. A fost nevoie. Asta e parte de flexibilitate, dar până acum, când mișcările, schimbările de carieră erau mai lente, se întâmplau în cicluri mai lungi. Da, se întâmplau în cicluri mai lungi la noi în România, dar în afară nu se întâmplau în cicluri așa de lungi. Ok. Și să știi, uite, m-a preocupat totdeauna chestia asta. Mă uitam la CV-uri de expați versus CV-uri de români. La noi porneai pe, nu știu, marketing erai, adică ajungeai să crești o carieră în zona de marketing și aia era. E foarte greu să te muți din marketing și să faci finance sau logistică sau, nu știu, orice altceva. Dacă te uitai pe CV-urile expaților, ei toți aveau niște zigzaguri din astea incredibile. Din marketing s-au dus în vânzări, a început în logistică, după aia sus în financiar, după aia a ajuns eu. Ce înseamnă asta, de fapt? A fost doar o evoluție a pieței, pentru că în piața din România au fost perioade lungi, cel puțin până în 2000, în care erau mult mai mulți candidați decât joburi. Și atunci aveai de unde alege. Pe măsură ce au început să echilibreze un pic lucrurile, să crească un pic și forța candidaților în piața forței de muncă, puterea lor de a negocia și de a se poziționa, au început să devină mai flexibili și la noi. Eu cred că asta vom trăi în continuare. Suntem adaptabili și flexibili, dar nu acasă. În străinătate. Nu știu dacă neapărat, cred că am început să ne adaptăm și la noi că nu mai avem resurse. Vezi generația Z, toate discuțiile legate de generația Z, că e greu să-i adaptezi, că nu vor să muncească, la fel cum am muncit noi. Nu sunt dispuși să muncească în orice condiții, cum am fost noi. Noi am fost dispuși să muncim mult mai dispuși să Condiții mai acceptăm. grele, da. Da, și să lucrez 12 ore pe zi și 14 ore și weekendurile și așa, dar eu mi-aduc aminte când am început să recrutez, în primele luni aveam câte 100 și ceva de interviuri pe lună. Aveam foarte multe povești de la oameni, cumva, nu știu, s-a întâmplat ca oamenii să-mi povestească și din ale lor personale, fără să solicit asta. Și aveam o mulțime de povești. Erau familii întregi în care unul singur care lucra într-o companie multinațională susținea toată familia din venitul ăla. Deci erau niște diferențe de venituri și între ce erau angajați la stat înainte și ce veneau cu pachetele la multinaționale, de la cer la pământ. Și atunci Acum s-ar putea să fie un pic invers pe anumite locuri. Aia care lucrează la stat. sunt situații în care este Sunt, nu? cel puțin comparabil, da. O să mai vorbim puțin mai încolo de locurile unde se duc joburile alea, pentru că fix înainte să intrăm în interviu am văzut o știre despre discursul lui Xi Jinping la conferința de tehnologie din China.
așa că ai auzit, Nu? vorbea despre o alianță a Sudului global cu motorul inteligenței artificiale chinezești, în care propunea, gata, mutăm leadership-ul global aici, a Mhm. spus-o explicit, cu inteligență chinezească și cu parteneriatul cu tot Sudul global. Adică e clar un shift nu doar demografic, ci și economic o dată cu demografia, Da. că tot Occidentul are o problemă și demografică, dar și de disponibilitate la efort. Încă o dată, mă întorc la Friedrich Merz și la nemți. Nu știu dacă știi, dar știi cu câte ore muncesc mai puțin nemții decât elvețienii pe Nu? săptămână? Până la 20 de ore diferență. 20 de ore Se diferență? pare Mi că se da, în pare anumite enorm. industrii. E enorm, da. Mai nou, în Germania sunt foarte mulți care bat toba pentru săptămâna de 4 zile. Mhm. Și au foarte multe concedii medicale. Mi se pare foarte interesant fenomenul ăsta și înfricoșător un pic. Pentru că asta presupune că știi ce să faci cu timpul ăla care îți rămâne. Și de altfel mi se pare cea mai mare amenințare, dacă vrei, și la nivel de revoluție tehnologică. Bun, o să am 3 zile, 4 zile pe săptămână liberă. Ce fac cu timpul ăla? Că inițial pare interesant să ai foarte mult timp liber. După 3 luni, 6 luni de foarte mult timp liber în care noi toți ne luăm un pic de sens în viață din ceea ce producem, apare o întrebare: cu ce umpli golul ăla? Dar am încercat asta. Și? Mai mult de 3 luni. Cu pandemia. Da. Dar nu a fost chiar o perioadă liberă. A fost doar lucrat de acasă. Chiar n-a fost liber, dimpotrivă, au fost oameni care au muncit mai mult în pandemie decât munceau de la birou, că a fost nevoie să stai în ședințe pentru toate, uneori, lucrurile inutile, nu era nevoie de ședință pentru asta, dar pentru că nu te vedeai față în față. Sunt oameni care au stat 10 ore, 12 ore în conferință online. Mai rău. Mi-am făcut masa de luat am transformat-o în birou. Am înnebunit, câteva zile m-am prăjit. Nu mi-a luat decât câteva zile să mă prăjesc acolo. Și nu sunt singurul. După aceea mi-am dat seama că trebuie să fac un loc unde să mă duc și mă duceam sus. Efectiv, mi-am făcut o altă cameră, mă duceam la birou acolo. Asta e unde să te duci. Dar cu toate astea, da, într-adevăr, mulți ne-am prăjit acasă. Da, deci nu știu dacă e relevantă pandemia din punctul ăsta de vedere, că nu mi se pare un exemplu de nefăcut nimic. E un exemplu de făcut diferit lucrurile și într-un mediu foarte controlat. Dar când nu ai de făcut nimic, Dar nu o să fie foarte la fel. Părerea mea. nu știu dacă va fi foarte la fel. Eu cred că e o diferență. Am părut la un moment dat e o poveste veche de prin state, când au făcut un studiu psihologic, de fapt, pe o populație care a fost restructurată dintr-un sătuc din ăsta mic. S-a restructurat fabrica de acolo și toți au primit salarii compensatorii cu care au trăit vreun an de zile. A fost bucurie, veselie, stat la birt, băut, distracții. Le-a luat vreo 6-9 luni, după 9 luni, 12 luni au început să intre în depresii. Mai rău. Și mai rău, am văzut documentare de genul ăsta în Statele Unite cu locuri unde s-au închis tot felul de fabrici foarte mari, mine, oameni care era o singură industrie acolo și care s-au oprit dintr-o dată, după ce au dispărut salariile compensatorii, incidența dependențelor de substanțe s-a dus la niște cote incredibile. Păi asta mi se pare, de fapt, temerea, dacă vrei, reală. Știi ce facem? Ok, înțeleg că devenim mai eficienți, putem deveni mult mai eficienți, putem avea poate mai puțin timp de muncă, ceea ce nu mi se pare în esență un lucru rău, dar să nu exagerăm cu tendința asta, că mi se pare, eu văd de la oameni, uite, pe ce mă bazez când zic asta? Văd oameni care pleacă din joburi, da? Oameni care au fost super activi și dintr-o dată, din pix, cineva îi restructurează. Că așa se întâmplă, e o decizie strategică, da? Cum vorbeam. Am decis să redirecționăm banii de pe angajați pe investiție în AI. Vrem să investim în data center și atunci nu mai avem oameni. Deocamdată nu avem suficienți bani, așa că vă sacrificăm pe voi. Revenim la IGDLCC de îndată ce îți spun despre sponsorul nostru, Ecovent. Promit că e scurt și util pentru tine și familia ta. Uite, noi de-a lungul timpului am tot vorbit aici pe canal despre cum construim mai bine și mai eficient, dar există un lucru pe care majoritatea oamenilor îl ignoră complet când construiesc sau renovează o casă. Calitatea aerului din interior. Pentru că noi stăm 80-90% din timp în interior. Aerul pe care respirăm acasă sau la birou poate fi mai poluat decât cel de afară, fără să știm. CO2, umiditate prea puțină sau în exces, particule fine, mucegai. Soluția nu e să deschizi geamul iarna și să dai căldura afară. Soluția e un sistem de ventilație cu recuperare de căldură, care schimbă aerul din casă constant,
filtrează ce e de filtrat și recuperează până la 90% din energia termică în loc să o arunci afară pe geam. La Ecovent găsești toată gama: sisteme de ventilație centralizate și descentralizate, purificatoare, umidificatoare, dezumidificatoare, ventilatoare de baie și răcitoare de aer. Beneficiezi de consultanță specializată și de un proiect de ventilație gratuit pentru casa ta la fiecare produs cumpărat. Dar nu e un produs pe care îl cumperi din impuls, e o decizie pe care o iei odată când construiești sau renovezi și de care te bucuri pe termen lung. Intră pe ecovent.ro ca să afli mai multe. Trebuie să le mulțumesc pentru susținere și celor de la Tudor Taylor, cămașa asta faină și nu numai, este de la ei. Ai un link pentru Tudor Taylor în descriere. Pentru un om care a muncit 20 de ani, 10-12 ore pe zi, care a investit în carieră, care a crezut că el este un pion important în Că e de organizație, neînlocuit în firmă. că e de neînlocuit în firmă, pentru că, sincer, sunt foarte multe situații în care și companiile te ajută să crezi asta. Corect. Înțeleg de ce, dar eu cred că ține de noi să judecăm Pentru noi. pentru noi aceste afirmații și te trezești într-o zi din pix că ai niște compensatorii, nu contează cât sunt, că sunt 6 luni, că sunt 12 luni, că sunt 2 ani, nu contează. Dar nu mai mergi nicăieri, ești acasă câteva luni. Eu de foarte multe ori discut despre asta cu candidați, mai ales seniori și mai ales care le-a mers totul din plin. În secunda în care ai rămas fără job și ești în căutare de job, trebuie să-ți faci un program, să-ți umpli cu ceva timpul ăla, pentru că altfel e un risc foarte mare, tocmai pentru că nu ai obișnuința de a îți încărca programul cu altceva care să aibă sens pentru tine, care să-ți dea semnificația pe care ți-o dădea jobul. Apar probleme, apar presiuni emoționale atât de mari încât risci să alegi prost. Adică alegi ceva doar de dragul de a pleca, de a mai face ceva, de a avea sens. Eu zic cum am simțit-o și eu când am născut. Am fost acasă puțin timp, câteva luni, și e un fenomen în care iar apare, se discută din fericire mai mult în ultimul timp despre întoarcerea la muncă a femeilor după maternitate. Când am plecat, eram în plin cu o mulțime de proiecte, cu așa, după câteva luni de stat acasă, zic sincer, mă îndoiam că mai sunt în stare să fac ceva. Pentru că asta se întâmplă dacă nu ai, da? N-ai E un antrenament. E un antrenament și în a ști ce să faci cu tine și în a-ți găsi niște activități care să-ți ofere satisfacție, să nu-ți iei toată satisfacția numai din muncă, din activitate profesională. E o discuție lungă chestia asta. Una din... Cred foarte mult într-o propoziție simplă. Eu cred că suntem ceea ce facem. Nu suntem ceea ce gândim toată ziua, că ne trec 10.000 de gânduri prin cap. Dacă stăm prea mult cu ele, nu devenim altceva. Pur și simplu, ele ne vor ocupa pe noi. Cu siguranță. Eu aș mai adăuga ceva la crezul tău. Al meu este că orice poveste ne spunem despre noi înșine e adevărată. Despre noi înșine și despre lume. Și de altfel neuroștiința demonstrează fix lucrul ăsta, că nu I will believe it when I'll see it, ci I will not, e fix pe dos, adică o să o cred când o văd. Acum neuroștiința demonstrează că o să o văd când o să o cred. Adică fix pe dos. Da, e complet adevărată. Da. Nu, dacă acum trecea o gorilă neagră pe aici, n-ați fi văzut-o dacă te uitați la noi la interviu. Da. Nu te aștepți. Da. Adică trebuie să crezi că mai este ceva acolo ca să-l și vezi. Da, și mă uit foarte multe ori și la poveștile pe care le spunem. De asta și cumpărăm poveștile spuse de alții. Uite, fără tu ești liderul fără de care noi nu reușim, sau uite, datorită ție, uite, tu ești high potential. Trebuie să o crezi, nu înseamnă nimeni că, nu zice nimeni că trebuie să zici, bă, nu, mă mințiți în față. Nu e vorba despre asta, e bine să fii high potential, dar nu trebuie să cumpăr faptul că sunt de neînlocuit, că nu suntem niciunii de neînlocuit. Ai zis bine mai devreme despre companii care spun că am tăiat din cauza AI-ului, dar un studiu Gartner pe 350 de firme arată că fix ale care au tăiat cel mai mult nu au avut nicio îmbunătățire în rezultatele financiare. Iar Forrester zice că multe firme care anunță concedieri pe seama AI-ului nici măcar nu au aplicații AI mature. Păi, de asta mi se pare că e scapegoat-ul. De ce AI este scapegoat? Mai am una inclusiv în companii hyperscaler, dacă vrei. Deci companii care sunt acolo și care chiar folosesc, astea sunt ale care nu folosesc și doar folosesc ca o scuză. Există un nivel dincolo de care o să investești în AI, dar în momentul în care le dai, să zicem, oamenilor instrumente nelimitate de AI, îți cresc cheltuielile de AI în anumite situații s-au mărit și de 5-10 ori și veniturile nu au crescut decât cu procente mici. Păi nu au fost două companii, cine a fost? Microsoft-ul, cred, și Uber-ul, dacă nu mă înșel, care au blocat accesul inginerilor la AI după 4 luni, că și-au consumat bugetul. Da, știi cum e? De fiecare dată ai găsit, mi se pare, dacă e să mă uit așa, că am pornit de la întrebarea dacă e o criză diferită. Nu, de fiecare dată e un alt țap ispășitor al crizei. E un motiv. Da.
Întotdeauna mă uit care sunt motivele din spate. Întotdeauna au fost niște decizii de strategie, aranjări de fluxuri comerciale și de bază a fost ca să se facă mai mulți bani. Adică de acolo s-a pornit întotdeauna. Pentru că știu multe situații în care, de fapt, companiile nu erau în pierdere, dar scăzuse profitul. Deci s-a luptat și s-a tras foarte mult, s-au redus foarte multe costuri pentru că scăzuse profitul. Nu era în pierdere. Deci, de fapt, asta e miza. Că o să Da, vedem în curând că vin raportări din aceste multinaționale și CFO-ul, șeful de la Financials, de la bani. de la bani, o să vină și să spună: bă, voi ăștia, da, ok, inginerie trebuie să programați, dar chestia asta s-a dublat. Eu nu pot justifica și mi-afectează bottom line-ul. Da, și pe de altă parte, apropo de ce spuneai mai devreme și cu IT-ul, reducerile din IT, s-ar putea să fie legate și de tehnologie, cu siguranță, și știu companii în care mi se spune, am auzit clar acest mesaj, băi, folosim multe AI ca să facem coding, dar e the basic, da? Intervine omul la un moment dat pe ce se întâmplă acolo, dar eu n-am văzut suficiente companii și n-am auzit exemple concrete de schimbări structurale, de, într-adevăr, engineering de procese de la cap la coadă, în care, clar, AI-ul are bucata asta și se întâmplă la nivel de întreagă organizație asta. Adică mi se pare că e foarte mult, e un hype, dacă vrei, legat de partea asta de AI și da, trebuie să facem și trebuie să implementăm și ne-am apucat acum cu AI-ul, dar n-am văzut pe nimeni care să fie implementat cu adevărat structural. Uite, mi-am regândit procesele și de altfel chiar mă uitam, cred că Pricewaterhouse a avut un studiu pe subiectul ăsta, în care chiar spuneau că la nivel de, să zicem, utilizare de AI în organizații sunt vreo 80% din companii, 80% din angajați folosesc, dar la nivel de implementare în procese și schimbare de proces de business, vreo 20 ceva la sută sunt implementate. Deci, într-un procent destul de mic, așa că nu știu dacă E încă justifică de neapărat. vreme? Oare e încă de vreme? Pentru că, pe de o parte, mă uit la toată povestea asta și dăm afară oameni ca să le dăm celor care au rămas mai mulți bani să iardă efectiv pe AI, deși nu iese mare lucru în chestia aia, nu? Și pe de altă parte, totuși sunt companii care reușesc să accelereze. Da, cred că, ca în orice revoluție tehnologică, cine va înțelege cum să folosească corect AI-ul, va avea de câștigat. Asta nu înseamnă extreme. Vezi exemplele cu Klarna și vedem și Salesforce-ul, ce vor face, că-s curioasă. La Klarna a fost clar. Explică tu cum a fost, că e interesant. Păi, la Klarna mi s-a părut foarte tare că a fost un hype din ăsta, dăm afară, nu știu, câteva mii de oameni din zona de customer support. Nu, tot customer support. Nu? Era Nu știu dacă toți. nu cred că a fost tot, dar mult. În primul an, da? 2023 cred că a fost, sau 2022. I-au dat afară, un an de zile mai târziu, pentru că a scăzut Net Promoter Score-ul, au venit feedback-uri foarte proaste de la clienți, au reînceput să angajeze. Același CEO a anunțat că stați un pic că reangajăm. Bun, eu pot să înțeleg așa din asta, două lucruri. Unu, faptul că cineva a vrut să fie pe trend, pe val, cu AI-ul. S-a grăbit să facă o mișcare de genul ăsta ca să ia cu siguranță ochii investitorilor și uite ce mișcări facem noi. După aia s-a demonstrat că fiind smucită un pic acțiunea, n-a fost implementată cum trebuie și efectul, de fapt, în bani a fost negativ. Ok. Reangajarea unor oameni, chiar dacă mă duc către aceiași oameni pe care am avut, dacă eu te-am restructurat anul ăsta și vin la anul să-ți propun să te angajezi, nu o să-mi cer mai mulți bani? Pun pariu că o să-mi cer mai mulți bani. Depinde cât de mare e șomajul. Da și nu, pentru că sunt probabil într-un an de zile mulți și-au găsit alte joburi. Deci veneai să-i recumperi, să-i reatragi pe unii care deja sunt în alte joburi. Deci a fost un hype și o implementare, ciudată, dar e un exemplu foarte bun. Mai e un lucru care mi se pare așa, dar ține de felul în care funcționează business-ul la nivel mondial. Assignment-urile în general sunt de 4 ani, nu? Mhm. Ce înseamnă asta? Am venit în assignment, trebuie să demonstrez ceva în 4 ani. 4 ani e foarte puțin pentru un business mare. Foarte puțin. Adică ce fac? O să încerc să fac chestii cât mai demonstrative cu putință. Pentru că ălea care nu sunt demonstrative se văd poate în 8 ani, în 10 ani. De acord? Adică mă duc către chestii care pot să fie vizibile rapid. Chiar mă uitam la un moment dat, vorbeam cu cineva din... sunt oameni care sunt în organizații de 15-20 de ani, au văzut trecând 2, 3, 4, 5 CEO-i de când sunt în organizație și mi se pare foarte, pe de o parte, haios, pe de altă parte, frustrant că în situații în care vezi pe cineva nou venind cu parte din ideile pe care a încercat să le implementeze și anteriorul sau cel dinainte, cel de anterior. Nu poți să-i spui că e o idee proastă, că nu te crede. Și trebuie să lași să vezi cum se încearcă Da. implementarea și n-are succes, ca după aia să revenim la normal. Foarte interesant.
Apropo de interesați și de companii, în România totuși, nu știu dacă e un semn bun, dar după tot ce am vorbit acum, din câte îmi dau seama, concluzia asta ar cam fi că nu prea știm ce facem cu chestia asta, mergem pe turație mare, consumăm mult, nu suntem eficienți. La nivel mondial, nu La numai în nivel România. mondial. Dar în România noi nu avem problema asta, că adopția de AI în companii e 5,2%? Ultima din UE? Deci nu avem astfel de probleme. Suntem pe ultimul loc și totuși avem concedieri în IT. Dar noi abia atingem AI-ul în companiile din România. Deci are legătură sau nu are legătură cu AI? Păi care e faza? Păi eu nu cred că are nicio legătură cu AI-ul neapărat. Știți că mai aveam discuția asta. În 2020, în perioada de pandemie, toată lumea a încercat să se mute în online. Da? Mhm. A fost o nevoie accelerată de oameni care să poată dezvolta sisteme de e-commerce, tot ce înseamnă, da? Foarte multe organizații au angajat dezvoltatori la greu, cu criteriile de selecție potrivite sau nu, dacă era cine era cât de cât pe acolo și disponibil, îl angajai. Hype-ul ăsta a trecut. Adică, ok, s-a întâmplat, a fost nevoia asta în 2021-2022, poate, după care au început să cadă. Cam de atunci au început să restructureze companiile din IT, nu acum. Acum mai Așa sunt e. niște cifre, de acord. Și se adaugă la ceea ce s-a întâmplat atunci, la acel hype de angajări la care mulți au reacționat repede, pentru că și-au dat seama că au luat prea mulți pentru nevoile reale. Nu puteai să faci o estimare de nevoi în pandemie, pentru că se vindea prin online tot. În secunda în care am revenit în stradă și am fost liber să circulăm, a scăzut automat și e-commerce-ul. Nu la nivelul dramatic, dar a scăzut față de pandemie, categoric. Și atunci Așa e. era clar că ai rămas cu niște resurse care nu mai aveau utilitate. Deci au început de atunci să scadă. La asta adaugă tehnologia acum și schimbările tehnologice. Pe de altă parte, sunt și destul de multe shifturi în zona de tehnologie, în zona de software development și în zona de tech, machine learning, data engineering, data analysis, chiar și în zona cealaltă, care e non-tech, să zicem. Te uiți la un moment, mă uit și în jurul meu, cine știe să înțeleagă ce AI e de folos la ce? Că, ok, mă apuc de implementare de AI, da. Fiecare are zone în care e mai bun. Unul e mai bun la imagine, altul e mai bun la generat texte, altul e mai bun la analizat Excel-uri, altul e mai bun la generat PowerPoint-uri, altul îți poate face comunicarea între mai mulți agenți cât să-ți creeze un ecosistem care să-ți ajute la ceva, dar e un proces de învățare și ăsta. Și au început să apară, din fericire, oameni care să se specializeze în zona asta. Dar iată, e o oportunitate de reinventare. Pentru cine e dispus să învețe și poate să înțeleagă și să urmărească fenomenul, trebuie să învățăm toți AI acum. Așa cum am învățat social media acum niște ani de zile, cum am învățat să lucrăm cu e-mail-ul acum alți ani de zile, cum am descoperit internetul acum alți ani de zile, doar că e un pic mai accelerată. Mă uitam un pic fix la companiile de social media de care spuneai, alea au angajat într-o veselie și dacă te uiți cu toate concedierile din ultima perioadă, încă nu sunt sub nivelul de angajați de dinainte de pandemie. Deci sunt net pozitiv la angajări, chiar dacă dau afară toate companiile astea. Deci există și această teorie că au încercat să-și fure talentul unele altora, astfel încât că toată lumea angaja, ok, angajez și eu ca să nu ajung mai bun la concurentul meu. Da, mi se pare un pic, o strategie slăbuță, nu cred că este neapărat asta, dar uite, e dovadă exact ce-ți spuneam apropo de cifrele de la World Economic Forum. Se schimbă niște joburi, se reinventează niște joburi. Cu siguranță, adică eu așa, felul în care anticipez eu lucrurile este că va fi nevoie să învățăm toți să folosim câte un pic de AI în ceea ce facem și să învățăm să-l folosim bine. Nu să-l învățăm să-l folosim prost, adică să nu fim furați de mirajul AI-ului, că până la urmă este o cogniție automatizată, dar nu e inteligența artificială, e o cogniție automatizată. Trebuie să facem un pic de diferență aici. Măi, eu să știi că mi-a fost mai... Cogniție automatizată. Stai un pic. Ce vrei să zici? Ce vreau să zic este că, uite, am avut în conferința pe care am avut anul trecut la Humanity un invitat pe Andrei Stupu, care chiar povestea despre asta de la laboratorul de la Harvard, în care a lucrat, că ei nu o consideră inteligență, că după toate criteriile definiției de inteligență, nu este inteligență. Deși trece testul Turing. Da, sunt niște limitări. N-aș putea să-ți explic în detaliu care sunt ele acum, dar uitându-mă, știi cum e ca o chestie străină. Dacă stăm mai departe și tu îmi spui că e ceva periculos, cred că încep să mă tem de ea. Dacă eu mai aproape și o gust și o miros și văd ce efect are, ar putea să înțeleg la ce folosește.
Așa și cu AI-ul. Dacă e la distanță, pare că, uite, e ceva, dar ia-l și folosește-l ca să vezi ce limite are, ce avantaje poate să aducă nevertheless, adică nimeni nu zice că nu, ce avantaje, dar hai să-l folosim. Experiența mea în utilizarea AI-ului este că e ca un junior foarte entuziast, care îți dă mult de lucru. Adică eu mi se pare că mă folosesc pe mine mai mult folosind AI-ul. Că Confirm, scutesc da. niște task-uri, da, de acord. Dar trebuie să analizez tot ce îmi dă, Are trebuie să verific. talentat. E un junior foarte De talentat. acord. Dar care îți dă mult de muncă. Dacă nu-l strunești bine, îți dă mult de muncă. Trebuie să știi ce Da. să-i ceri, cum să-l strunești, cum să verifici informațiile, Mi se nu să pare te cea mai bazezi bună numai pe... definiție pe care am auzit-o. Nu. Și totuși juniorul ăla nu e idiot. Nu e idiot, nimeni nu spune asta. Dar este inteligent. Da, și face niște corelații pe care noi nu avem capacitatea să le facem. Da? Adică, pentru că se uită pe foarte multe date instant, dar eu nu cred că direcția este că vom fi stăpâniți de mașini. Sau în fine, poate că e idealismul din mine care vorbește, deși agenții pot lucra între ei, pot face multe procese ok, dar uite, o parte din joburile care au apărut noi sunt human in the loop, da? Deci cum faci să păstrezi omul în tot procesul și în tot procesul de business? Momentan. Asta e strategia militară pe care am portat-o, să zicem, în zona corporate, încercând să păstrăm human in the loop și nu îi lăsăm să vorbească pe limba lor. Pentru că, aparent, inteligența artificială este capabilă de niște chestii. Eu am pus-o să-mi fac niște chestii acasă și, la un moment dat, cu toate sistemele alea de siguranță, nu reușea să intre în calculatorul de automatizare din casă și vorbea și mă uit la ce zice, știi, când face thinking acolo. Și zice, nu reușesc să intru, o să încerc ceva mai hacky. Ok, hai că am găsit fișierul ăsta. Cred că o să-l atac prin PNG-urile alea, că știu că e o vulnerabilitate cunoscută. Și îmi spune exact ce face. Deci, eu aia nu-i spun cogniție, aia îi spun deja șmecherie artificială. Da? Deși, cum coată, mă uitam acolo și zice, am detectat că e ceva în neregulă și te-am coborât din Fable în Opus. Și Opus a făcut același lucru. Că vorbim de soluția de Auzi, apropo de discuția noastră, ți se pare că discuția asta despre felul în care folosește e mainstream? Că mie nu mi se pare. Da, ăsta nu e un podcast mainstream. Nu. Ce vreau eu să spun este altceva. Este că noi ne raportăm la AI uitându-ne la oamenii din jurul nostru, din bula noastră. Da. Apropo de 5% penetrare. Da. Eu vorbesc cu aia 5%. Da. Și Dar încerc să-i provoc pe ceilalți să se uite mai cu atenție și să zică, băi, stai puțin, dacă tot ăștia vorbesc așa de mult de chestia asta, ceva ar trebui să se întâmple. da, înțelegi ce? Adică, fiind numai 5%, felul în care noi ne raportăm la felul în care folosim AI este valabil pentru acei 5% care folosesc, care încearcă să învețe. Dar de aici până la a deveni mainstream, asta încercam să Îți dau spun, perfectă dreptate. și s-ar putea ca perspectiva noastră să fie alterată de oamenii cu care vorbim despre asta. Care sunt... Nu, eu cred că noi suntem, ne place sau nu, suntem pionieri plătind taxa de pionierat. Și plătind taxa asta de pionierat, s-ar putea să accelerăm sau s-ar putea să ne împiedicăm. Dar îți dau perfectă dreptate că majoritatea antreprenorilor din jurul nostru nu se ating de chestia asta. În ultima săptămână am avut discuții cu oameni cu afaceri foarte diferite și reacția lor de fiecare dată când îi întreb dacă au introdus AI în business-urile lor este: de ești sigur că nu fură afacerea? Om tânăr, rentabil, profitabil în business-ul lui. Deci sigur dacă îl bag pe aici, eu nu mă ating de chestiile astea, că să nu cumva să-mi fură afacerea. Și zic, o să vină să-ți ia clădirea din pământ, o să plece cu ea undeva, nu e tot afacerea ta. Deocamdată nu e chiar așa de pervers încât să-ți fure afacerea, că vorbeam. Până la, da, e foarte interesant, aș vrea, dar mi se pare prea complicat. Și zic, da, ați încercat să vorbiți, încearcă să vorbești cu el conversațional. Deci, sunt total de acord, 90% din cei din jurul nostru încă nu s-au atins de chestia asta. Cu toate astea. Eu mai rămân un pic la IT. Ok? Ne întoarcem la antreprenoriat, imediat. Ați mai vorbit un pic de IT. IT-ul este principalul exportator din România, da? Mare contributor la PIB. Am văzut o analiză ZF care zice că 26.000 de firme din România totuși au angajat ușor în 2025. Deci, per total, numărul de angajați nu ar fi scăzut. Aparent este vorba de o rotație, concedierile alea se transformă în angajări în alte roluri. Clujul angajează, Timișoara taie. Întotdeauna a fost așa, deci asta zic, că nu cred că trebuie să le luăm ad literam. Da, s-au făcut mai multe angajări și pentru că, fiind într-adevăr unii oameni, trebuie să o luăm și altfel, de fapt, hai să dau un pic filmul înapoi. Zona de tech a fost un pic răsfățată în ultimii ani. În sensul în care
Oamenii reacționau greu la oferte de job, salariile au crescut destul de mult pentru că au fost foarte multe cereri, de tech. Ro tot, fluxul ăsta, tot, graficul ăsta în sus s-a platizat un pic, care înseamnă de fapt o ușoară maturizare a pieței. Situație în care nu mai poți să plătești nici salariile extraordinar de mari, că cumva e un cerc vicios, ne tragem toți unii pe alții în sus și nu ne mai permitem, devenim necompetitivi, ceea ce s-a și întâmplat în anumite zone, pe zona de outsourcing, nu mai suntem așa de competitivi întotdeauna. Um, nu mai ai atât de multă nevoie că hype-ul s-a consumat, adică nu mai sunt creșteri atât de mari și atunci e normal, e o maturizare. 3. Au fost companii care au restructurat o parte din roluri, după cum vorbeam, după pandemie. Și atunci au rămas în piață mai mulți oameni. A fost mai ușor să angajezi. Pentru că înainte, pot să zic că facem recrutarea de IT. Aveam liste de target, de ținte, de oameni pe care să-i abordez pentru IT enorme, n-am avut în în nicio altă industrie. De ce? Pentru că responsabilitatea lor era foarte redusă. Pentru că erau bombardați cu oferte. Deja de anul trecut, acum 2 ani chiar, sunt mult mai deschiși. Adică răspund mai ușor, sunt mai interesați. Nu mi se pare o evoluție oarecum normală a pieței. Se leagă cu știrea următoare. Entry level-ul începe să evapore. Mhm. De acord? Deci un efect există. În state, joburile pentru începători au scăzut la 7,5% din piață. Deci companiile americane sunt care adoptă destul de repede chestia asta. Deja, uite să zic, mai bat eu capul cu începătorul ăla, este și lent, nu e productiv, trebuie să-l tragă restul echipei, durează mult până îl ridic și după aia oricum pleacă, că e liber să se ducă unde vrea el. În timp ce pentru seniori a început competiția, deci să fii mai copt, să fii competent, 43% din piață. Mhm. Iar un studiu Asta de e la în state, nu? Cum? În Asta state. în state. Dar eu cred că se va vărsa ușor și către noi, că suntem în același tip de economie deja. Iar un studiu de la Stanford arată că angajarea programaatorilor de 22-25 de ani a scăzut cu 20%, în timp ce pentru cei peste 26 a crescut. Deci dacă ai sub 26 de ani, you're in the danger zone, Mhm. aș spune. Și nu mă refer doar la partea de tech, dar cred că acolo se simte cel mai tare. Practic, ușa prin care intrai în meserie se cam închide, exact ce ziceai tu puțin mai devreme. Ce face un puști care termină acum poli? Că înainte era angajat, l-am avut pe șeful de la poli aici, în studio, care spunea fix chestia asta. Firmele angajau din anul întâi. Da. Deci o Abia apucau să ajungă laboratoare. apucau să învețe baza la facultate, că deja hai la servici. Mhm. Asta mi se pare într-adevăr un lucru, periculos. Că e legat de AI, că nu e legat de AI. Faptul că, ușile pentru tineri sunt mai închise decât erau înainte. De ce? Pentru că de multe ori se gândesc, te poți gândi: "Băi, dacă task-urile de bază sunt acoperite de AI sau de automatizări, nu mai am nevoie de junior." Da, dar peste 10 ani cine îți crește în firmă? Liderii de acum o să iasă la pensie, mai vine poate o generație după, dar în spatele lor nu mai e nimeni, îți trebuie succesiune. Deci cumva cred că trebuie gândită un Poate pic cu după o termen mai generație lung. jumate nu mai am nevoie de oameni. Mm, Asta e o teorie. e adevărat, dar eu mă întreb dacă producem așa de mult și e atât de ieftin, cine va mai cumpăra dacă nu mai există venituri? Așa, n-am răspuns la această întrebare, dar Le dăm venitul minim garantat. care nu va fi E suficient ca firmele să crească în volume, că dacă ăla e venitul minim garantat, doar împărțim ăla la companiile. Nu există putea de a crea mai mult, nu? Că n-am ce să muncesc ca să creez mai mult. Ăla e sănătate. Nu știu, asta e mai sau degrabă o poate că vor întrebare apărea de mai multe opiniune. firme diferite. Nu cred că este un scenariu din ăsta final așa. Nici eu nu cred că e un scenariu final, dar asta cu juniorii care n-au unde să crească e o chestie, la care putem să ne gândim deja, pentru că într-adevăr apare povestea asta. Însă ce mi se pare interesant e altceva. Într-adevăr, la nivel de tineri, să știi că și în Europa sunt categoria de vârstă cea cu nivelul de șomaj cel mai mare. Inclusiv, mă uitam în Spania, niște cifre uriașe. Da. Nu știu care sunt motivele aici, dar pot să intuiesc mai multe, inclusiv faptul că sunt copiii generației noastre. Faptul Care? care a asigurat un nivel financiar rezonabil, care le-a asigurat acces la destul de multe, n-au niște nevoi de bază neasigurate și atunci căutarea lor de job e un pic diferită, felul în care se uită la job. Nu în ultimul rând, li se pare că au mai multe opțiuni și le este mult mai greu să aleagă. Și să știi că Așa e. da, așa este, pentru că de fapt ei sunt confruntați acum sau la 20 și un pic de ani cu ceea ce noi ne-am confruntat la 30 și un pic după ce am apucat să nu mai avem stomacul chiar gol. Mhm.
Pentru că până atunci obiectivul a fost să nu mai gremațele, La propriu. la propriu, da? Să ai, să pui în bază ceva, nu știu, un loc în care să stai, o mașină, să ai niște bani. Ei neavând această problemă că sunt copiii noștri, se pune problema cu totul diferit, dar mi se pare că se pune problema mult mai greu la ei. Adică li se dă mai greu de la început. Pe de altă parte, aud de la multe organizații care au tot felul de proiecte de internship-uri, vor să ia oameni pe care să-i crească pentru viitor, că nu au suficienți candidați. Deci undeva se rupe filmul. Întotdeauna s-a rupt filmul. Adică am auzit discuții, perspective complet opuse din ambele părți. Mi se pare că sunt foarte multe situații în care acum, mai degrabă la nivel de generație tânără, tindem să fim foarte judgmental. Mult mai judgmental decât au fost alții cu noi. Că nu vor, că nu fac, că uite cum sunt. Dar Că... chiar nu fac mulți dintre ei. Cred că sunt și mulți care fac. Ce? Și doi, se preocupă de să-și găsească o zonă în care să identifice o pasiune, să facă ceva din plăcere. Nu mai vor să muncească ca noi, ceea ce nu e un lucru rău. Da, dar cine face atunci lucrurile de care chiar avem nevoie în economie? Pentru că da, este dreptul fiecăruia dintre noi să-și aleagă o muncă cu care să fie împăcat, cu care să fie bună, să nu facă de foame cum am făcut noi. Cu toate astea, nu putem sta toți la tastatură. E adevărat, dar faptul că își caută ceva care să le placă nu înseamnă că toți vor la tastatură. Mi Da, se dacă pare că vreme oricum își caută la nesfârșit și părinții îi țin acasă, nu doar în siguranță, ci și în confort, el va continua să caute până când... nu cred. El va continua să caute până când îl apucă depresia, pentru că, de fapt, este și asta o problemă foarte mare la nivelul ăsta, un nivel de depresie destul de mare ca și procent. Dar, apropo de asta, m-am amuzat, am văzut la un moment dat un articol, că povestea asta nu numai în România, în toate societățile evoluate. Am văzut un articol cu o familie din Italia în care mama și-a dat în judecată cei doi băieți de 40 de ani care nu vreau să părăsească casa. Pentru că nu i-a dat afară până la vârsta aia, ei trăiau bine mersi împreună cu mama lor. Deci nu e un fenomen care se întâmplă numai la noi, se întâmplă peste tot în lume. Um, nu cred că stau liniștiți pe banii părinților, mulți dintre ei. Pentru că la Pe un moment mâncarea dat, lor stau. pe mâncarea lor stau, cu siguranță, Pe dar apartamentul lor, pe întreținerea lor și după aia intră pe Facebook și amenință un actor venerabil cu moartea, cu toporul. Știi? Și pe aia să vină polițiștii la ușă. Cazul de la noi. da, am văzut. Gemenii care stăteau cu mami. Da. Nu știu dacă aș generaliza. Cred că sunt mulți care stau cu părinții, care au într-adevăr păpica asigurată de părinți, dar ei rămân într-o căutare și dacă nu găsesc o direcție și nu sunt un pic ghidați în direcția aia, ajung în situații de depresie pentru că totuși în jurul lor sunt alții care se mișcă și fac un business. Că mai sunt, apropo de asta, mi se pare o generație care are curajul să pornească în antreprenoriat mai mult decât am avut noi. Exact. Ceea ce mi se pare admirabil. Da, dar au nevoie de un declic. Da. Și mă întorc la neuroștiință. Nu există mișcare fără emoție. Mhm. Îți trebuie o emoție. Care este emoția care trebuie creată, indusă, generată la oameni, indiferent de vârstă, pentru a crea mișcare în direcția asta? M-am discutat despre asta și cu fiica mea, care este la vârsta angajării, din fericire acum deja a început activitatea și a început cariera, și cu alți prieteni care au copii la vârsta asta de început activitatea. Cred că sunt mai multe lucruri aici și sunt două pentru care cred că noi, ca și generație, purtăm o parte din vină. Una este aceea că nu creăm în unele situații un dialog real cu ei, adică un pic mai multă înțelegere fără atât de multă judecată. Dar cea mai importantă, mi se pare, cea legată de felul în care noi ne uităm la muncă. Pentru că noi am pornit-o cumva, cred, din nevoie, da, avem un discurs negativ vis-a-vis de muncă. În general, în public. E un discurs negativ, adică n-auzi pe cineva care să zică, băi, îmi place că mă duc îmi place ce fac. Nu sunt, noi știm. Noi mergem la scârbici. Da. Noi știm pe ăia, că mai sunt și știm printre noi și poate avem prieteni cu care stăm de vorbă și coral, dar nu sunt publici. Ok. Mi se pare foarte trist asta, că aici aud, uite, am fost la un, am mai dat exemplu ăsta, la un, chiar în Politehnică, la în facultatea lor de inginerie medicală, care mi s-a părut foarte interesant, că nu știam că există în primul rând asta, și erau studenți din anul 2, din anul 1, din anul 3, Cei care printează țesuturi acum? cred că fac și asta și Au care laborator. repară mașinile mesicale astea, lasere și așa mai departe. Deci în zona aia sunt specializați, dacă am înțeles corect. Cert este că am primit din sală întrebarea legată de mediul toxic. Cum fac
să evite un șef toxic și un mediu toxic. Mm. Însă, ok, ai lucrat vreodată? Nu. Hai să avem discuția asta un pic mai târziu. Pentru că sunt niște tușe foarte clare în care dacă cineva este hiperabuziv sau e clar, sunt clar niște forme de abuz, nu e cazul să fie acolo, dar pe de altă parte s-ar putea ca un pic de presiune pe tine să livrezi niște lucruri, să o percepi ca abuz, pentru că tu ai auzit despre asta numai din mediul public, pentru că ți-ai auzit părintele acasă vorbind despre cât de nasol e la scârbici. Hai să vorbim și despre ce înseamnă muncă normală, că înseamnă un program Da. cu anumite rigori, nu e nimic toxic în aia. Adică Să-ți așa se asumi că întâmplă ești în lucrurile. carieră în locul pe care ți-l dorești și îl meriți și la care ești competent, cred că e un nivel și de responsabilitate. Da, și cred că ține foarte mult și de a nu ne mai concentra atât de mult doar pe aspectele negative. Vezi și literatura asta de self-development. E un business de billions, da, la nivel worldwide. Și nu produce nimic. Numai asta, hai să zici, poate te mai inspiri din unele lucruri, dar mi se pare că uneori n-ai căderea să înțelegi dacă ți se potrivește mesajul ăla sau nu. Pentru că la 20 de ani, într-un fel, te uiți la ce înseamnă o prezentare despre un mediu toxic și despre un șef toxic și altfel te uiți la 40. De acord. Oamenii din această generație, totuși, au neșansa ca în facultăți să audă și tot felul de idei despre cum ar trebui organizată societatea, din nou, fără să fi încercat să trăiască sau să muncească efectiv în ea, doar dintr-o postură pur academică, idealistă. Unele lucruri se învață la serviciu. Pe de o parte. Pe de altă parte, uite, mă uit la fiica mea când îmi spune, dar de ce nu faci asta așa? Pentru că noi nu avem obișnuința de a fi digital first. Suntem digital și noi. Dar nu, ei au fost obișnuiți așa. Adică cumva cred că trebuie ascultat un pic și ce au de zis. Când se uită la lucruri și zic, bun, mai ales că mai e o teorie conform căreia ei se străduie să le fie viața mai ușoară și atunci, în general, sunt mai talentați la a găsi scurtăturile. Uneori scurtăturile astea sunt bune. Dar tu ai interni? Nu am interni. Au avut tentative să vină la tine? Au avut tentative să vină la mine, dar să știi că eu am crescut oameni. Adică am în organizație, în compania, că nu suntem mulți, suntem 6 cu totul, dar am 2 dintre colegele mele au învățat cu mine HR acum. Ok. Și am avut în echipele anterioare tot așa oameni care au învățat alături de Câți mine oameni? HR. Ai ajuns să oprești 2 din câți? Nu am făcut o selecție la modul ăsta, am angajat direct. Adică am selectat într-adevăr până am angajat și am luat o persoană alături de care am crescut, adică sau care a crescut alături de noi. Aici tu ai și o matrice foarte bună cu care verifici. Că dacă ai ieșit din mașinăria ta, din interviu ce trebuie, probabil s-a potrivit mai bine. Da, pe de o parte, pe de altă parte să știi că nu a zice că am soluțiile universale la recrutare, s-a întâmplat să mai și greșesc, mai rar e adevărat, dar s-a întâmplat să greșesc, că natura umană este foarte complexă, nu poți să definești foarte clar, dar mi-a fost foarte clar la ce mă uit și ce am nevoie de la omul ăla, eu ca să pot interacționa cu el, să pot să-l cresc. Pentru că am nevoie și eu, dacă am pe cineva în echipă pe care vreau să cresc, să-mi facă plăcere să fac asta. Altfel n-are niciun succes demersul. Și mi se pare important să dăm într-adevăr șanse și să știi că am văzut oameni care au crescut foarte frumos alături de organizațiile potrivite, oamenii potriviți, le-a făcut plăcere să stea de vorbă cu șeful lor, le-a făcut plăcere colegii, cumva acolo trebuie să ne orientăm către să le facă plăcere ca să poată Nu crește. poți să oferi doar un mediu confortabil, că nu sunt toate joburile, nu poți să ai doar oameni buni, oameni care să-i facă să se simtă bine primiți, fericiți și așa mai departe. Am întâlnit șefi foarte buni și care pot fi și severi. Din păcate, însă, lucrăm cu materialul clientului și de o parte și de alta. Sever nu înseamnă rău. Ok. Sever înseamnă standarde. Standarde, da. Da. Respectăm regulile. Da. Am asistat la scene de genul ăsta în care vorbea cu șeful lui care îi spune ai luat la tine, că era în deplasare la un loc unde trebuia să le facă o lucrare, ai luat la tine scula respectivă de care ți-am spus, nu, am uitat-o acasă. Și în momentul acela ce trebuie să facă? Ok, atunci faci doar ce... Cum ar trebui să se comportă un șef în fața unui angajat care spune, am uitat? Pentru că ăla care zice că a uitat, nu vrea să fie agresat la locul de muncă. Cum face un șef totuși să introducă regula fără să fie un șef abuziv? Stai puțin, ce descrii e un proces de business normal, nu e abuz. Da, dar cum ar trebui să se comporte șeful ăla? Ce trebuie să-i spună? Nu cred că e necesar altceva decât o discuție normală între oameni și niște reguli foarte clare. Dacă nu se întâmplă A, B, C, D, n-are sens acțiunea. Deci, asta este responsabilitatea ta de aici până aici. Nu înseamnă că nu trebuie să pui presiune. Nu
Nu despre asta e vorba cu a nu fi toxic. A nu fi toxic înseamnă să nu pui presiune inutilă în situații în care nu are sens, să nu fii nepoliticos, să nu ataci persoana, să nu faci lucruri care nu au nicio motivație logică. Să nu arunci, să nu țipi, să nu... Că sunt și situații de genul ăsta, deși pare așa că sunt SF, nu mai sunt organizații mai puține, dar în care se mai întâmplă și asta. Deci, de asta zic că mi se pare că de foarte multe ori pentru tineri este foarte multă hrană cu literatură de self-development pe care nu le explică nimeni. Adică ar trebui, hai să stăm să povestim ce înseamnă. Ce înseamnă să muncești, ce înseamnă șef bun, ce înseamnă un șef abuziv, ce înseamnă un șef agresiv și să le trăiești, că până la urmă depinde de fiecare. Când se întâlnesc cu prietenii lor, vorbesc despre șeful agresiv de la locul lor de muncă, dar mulți dintre ei omit să spună că întârzie constant, vin dimineața obosiți că s-au culcat prea târziu sau că au uitat să-și ascultă la ei. Mhm. E un proces de educație pe care l-am trăit și noi. Doar că termenii în care se întâmplă sunt puțin diferiți. Adică ce vreau să zic este că pe vremuri putea să-ți spună cineva, bun, nu l-ai luat, ai terminat, nu ți-ai putut face treaba, la revedere, aici e ușa. Acum nu mai putem să facem lucrul ăsta. Și pentru că a evoluat un pic piața, că nu mai ai atât de multe resurse, că nu mai ai de unde să iei pe altul atât de ușor și atunci cumva te porți un pic mai cu mănuși. Dar asta nu înseamnă că nu trebuie să petreci ceva timp educând. Pentru că, de fapt, eu cred că asta se întâmplă cu generația cea nouă. Noi n-am stat suficient de mult timp cu ei acasă să educăm, pentru că sunt copiii noștri, da? Și atunci am mutat responsabilitatea asta. Pe angajator. Pentru că dacă tu nu te duci, copilul o să le duce piața. Cineva trebuie să le duce. Până la urmă o să le duce piața, o să le duce un șef De care avem antreprenori prăjiți. Nu știu dacă avem antreprenori prăjiți doar din cauza asta. Cred că antreprenorii sunt prăjiți peste tot, adică au riscul ăsta de a se prăji pentru că pe ei mână în luptă niște idei. Și atunci Dar nu te acum mai să uiți. preia și maturizarea unor copii de 24 de ani. Nu înțeleg ce vrei să spui. Când angajează acești oameni care nu sunt responsabili pe chestii de multe ori simple, banale, ei preiau jobul de a educa și maturiza un copil al altuia. Da, e adevărat. Și asta o fac cu multinaționalele, asta au făcut-o și cu noi, dacă te gândești pe vremuri. Așa e. Toți a trebuit să învățăm câte ceva. Deci e doar un proces diferit. Hai să o luăm altfel. Îi învață mai mult pe partea de responsabilitate, dar nu învață pe tehnologie, pentru că ei știu deja. Deci, din tot ce îmi spui tu, e un moment propice pentru toate corporațiile astea care s-au săturat să tot educe noua generație, care intră în piața forței de muncă, să-și iau oameni un pic mai copți, mai profesioniști, pentru că, dintr-o dată, costul de a recruta a făcut nivelul de intrare a acestor oameni prea scump. Și conversia lor la un angajat bun, rentabil, e prea lungă și prea scumpă. Și atunci e mai ieftin să iau unul care e deja profesionist. Nu știu dacă neapărat asta ar fi concluzia pe care aș trage-o. Pentru că, revenind la întrebarea ta, deci nu știu dacă neapărat m-aș orienta și cred că organizațiile se orientează către oameni mai seniori. Pentru că nici acolo nu ai neapărat foarte multe resurse. Dacă stai să te gândești bine, nu cred că sunt mai multe neapărat. Unde mi se pare că e o zonă care e nestregulată suficient este cu adevărat la senior, la 45 plus, 50 plus. Pentru că acolo, în continuare, apar destul de multe limitări legate de vârstă la angajare. Chiar dacă media de vârstă a crescut destul de mult, deja în momentul în care ai trecut de 45 sau dacă ai trecut de 50 și ai ieșit din corporație, reintrarea e un pic mai dificilă nu numai în România, și în afară. Cred că acolo este încă o zonă care poate fi speculată mai mult. Pe de altă parte, văd destul de multe internship-uri de la multe corporații. Există programe de internship și spun, chiar mă uitam, am făcut un pic de research pentru mine personal, pentru fiica mea. Sunt niște programe de internship minunate, la unele din ele mi-aș plăcut să aplic. Pentru că sunt câteva luni de zile, nu știu, în departamentul de marketing, gândite mai compania multinațională care se știe că are o reputație extraordinară în zona de marketing. Mi s-ar fi părut, dacă era așa ceva pe vremea în care noi am început, mi-ar fi plăcut extraordinar să am ocazia să învăț așa ceva. Ok, deci dacă zicem tu acum stai de vorbă cu un tânăr de 24 de ani, da? Și zicem că dintre noi toți tu ești cea care probabil înțelege cel mai bine că lucrezi toată ziua cu ei. Ce le recomanzi? Ce le spui? Că, uite, vine la tine și spune, ce fac să nu rămân pe din afară? Se angajează din ce în ce mai greu pe segmentul meu de vârstă, nu reușesc să mă înțeleg întotdeauna cu ăștia.
Ce fac să-mi găsesc un job potrivit? Mulți se plâng, într-adevăr, dar te rog aș face o notă doar aici. Experiența mea cu tinerii de 20 ceva de ani e una personală, că în zona în care eu recrutez e zona de management 40 plus, deci n-am ocazia să interacționez decât cu fiica mea, prietenii ei, Ok. copiii candidaților mei care ajung uneori la mine pentru că de multe ori mă roagă să mă văd cu ei tocmai ca să îi ajut un pic cu câteva sfaturi. Eu le sugerez să experimenteze, să încerce să-și găsească, sunt foarte multe internship-uri, să încerce să aplice, chiar dacă asta înseamnă primul exercițiu de reziliență din viața lor. Pentru că se poate întâmpla să fie nevoie să aplici 6 luni de zile constant până când reușești să găsești un job. Să se preocupe foarte tare de zona asta și să încerce să experimenteze diverse activități și diverse organizații până decid ce vor să facă și către ce vor să se îndrepte. Internship-uri plătite mai există sau Cum să nu? Majoritatea sunt plătite. majoritatea sunt plătite? Da. Timpurile în care era internship-ul pe gratis s-au cam apus de mult. Pentru că eu am 3 perioade. Am făcut niște internship-uri în care veneam eu cu bani de acasă. Da, se mai întâmplă și acum, dar mai rar. Mai rar. Regula este să fie plătite, așa că cumva nu sunt salarii foarte Ce mari. industrii își permit luxul să nu plătească internship-ul? Nu știu dacă e de lux, cred că este, știi cum e, câte bordeiate obicei, dar sunt mai Da. degrabă excepțiile. Regula este să fie plătite. Chiar dacă nu sunt salarii extraordinare, că n-au cum să fie salarii extraordinare, este un venit minim pe economie în cele mai multe cazuri. Deci este un nivel de venit și adevărul este că dacă mă uit, uite, din perspectiva mea, ca organizație mică, antreprenor, faptul că aș plăti pe cineva minimum pe economie și aș plăti taxe și pentru asta, ca să-l învăț, pentru mine e un cost foarte mare. Vezi? Așa că e foarte bine pentru cei care își permit să facă asta, înseamnă că business-ul e sustenabil și poate să ducă așa ceva, e un mare avantaj. Pentru că vorba ta, pe vremea noastră, te duceai să înveți pe gratis, mai venești cu bani de acasă sau în fine, îți plăteai drumul, mâncarea, toate lucrurile de care aveai nevoie ca să fii la muncă. Și mai aveam și câte un șef de la neabuziv care venea să-mi spună că e o onoare pentru mine că vin acolo. Discursul ăla de genul mai sunt 10 afară, 100 la poartă. da, era frecvent. Adică Pentru că erau într-adevăr, dar uite, asta mi se pare că e bine să ne uităm la istorie. erau industrii și joburi puține cu adevărat interesante. Și tocmai de aceea oamenii se băteau pe oportunități puține. Acum economia e mult mai diversificată. De-aia comparăm, a trebuit să ajustăm într-adevăr la scară. Că atunci majoritatea lucrau în fabrici, să zicem. După aceea au început să apară niște mici afaceri, primele multinaționale acum. Dacă ies pe stradă și punem la capătul străzii, găsesc o multinațională, niște firme românești, deci sunt mult mai multe decât erau. Categoric. Au cu totul alte opțiuni, dar mi se pare, știi, de ce zic că trebuie să ne uităm la ele în context, că mă întrebai de crize. Au fost întotdeauna perioade în care a dominat candidatul sau angajatorul. Ele balează, adică fluctuează. Nu e niciodată să fie egal. În perioadele în care domină angajatorul, se întâmplă din astea, cum mai sunt 100 la ușă, faceți drumul. În perioadele în care domină angajatul, vine candidatul la interviu și îți spune nu vreau decât cu 50% mai mult salariu. Atunci mă mut, altfel nu. Da, și concediu dublu. Și tot felul de chestii. Acum, hai să ne mutăm un pic la un paradox. Și pe mine mă scoate din minte, sincer, chestia asta. Pe de-o parte, juniorii din IT care nu-și găsesc job, și nu doar din IT, dar și din alte zone, mai ales din zona de multinaționale. Pe de altă parte, statul a aprobat 90.000 de muncitori străini pentru 2026. Majoritatea din Nepal, India, Pakistan, Sri Lanka, că ăia vor să vină aici, care restul fug către Occident. Iar cererile firmelor au fost aproape triple. Deci avem un deficit de vreo minim 230.000 de muncă puțin calificată, să zicem așa. Cum facem să aibă sens în aceeași țară deficit de forță de muncă mai mult sau mai puțin calificată și șomaj în zona de IT, în zona asta de juniori? Nu prea le văd neapărat legate direct. Ok. În zona asta în care e munca necalificată, cred că întotdeauna a fost o nevoie mai mare decât opțiunile, să zicem, decât oferta. Toată lumea încearcă să muncească mai ușor. Asta e natural. Deci nu le văd neapărat legate. În zona de muncă necalificată e clar că e o nevoie mai mare, pentru că sunt din ce în ce mai mulți care s-au apucat să studieze, să se ocupe de muncă în spatele tastaturii sau alte activități în care reușesc să câștige bani mai mulți și mai ușor. Mi se pare ceva care s-a întâmplat din totdeauna. Așa cum și ei noștri au plecat în străinătate ca să câștige mai mulți bani din munci nu neapărat calificate, câștigă mai mulți decât în România, așa și ei vin acum la noi, câștigă mult mai mulți decât la ei în țară. Cred că paradoxul ăsta a existat dintotdeauna.
IT-ul însă mi se pare, pe de altă parte, că la noi a fost și a rămas o forță și cred că va rămâne. Pentru că avem o școală bună, din punct de vedere tehnic, abilitățile sunt foarte bune. Cred că este doar o treabă de reinventare și să știi că mă bazez, pentru asta și pe experiențele clienților mei, care m-au povestit că, de exemplu, în teste tehnice pe care le dau, chiar am un client, companie globală care recrutează IT nu numai în România, la nivel de Europa, chiar și la nivel de India, din diverse țări. Pe toți îi trec prin aceleași teste. Ai noștri întotdeauna scorează foarte sus, sunt în Da. top 10%. Așa că nu aș zice că avem o temere adevărată aici, cât mai degrabă o maturizare a pieței, nu se mai angajează în ritmul în care se angaja, e mai aplatizat. 2, o nevoie de adaptare și de reinventare, de reconfigurare a pieței, care e absolut naturală cu evoluția. Deci deficitul nostru nu e de programatori. Că avem și sunt buni și sunt bine plătiți, pentru că mai bine dai la un român decât la 5 indieni. Trebuie să o spunem. Sunt companii multinaționale care dau acolo, după care o întorc în România la reparat. Dar avem nevoie de curieri, zidari, șoferi, ajutor de bucătar, dar avem nevoie și de tot felul de munci și mai calificate și bine plătite, gen instalatori electricieni, lucruri de felul ăsta. Sunt peste 38.000 de posturi goale doar în construcții. Practic, munca specializată de care vorbim toți, aia tehnică digitală, nu e cea care lipsește munca de mână. Pentru că în ultimii 15 ani le-am spus tuturor oamenilor tineri că trebuie să ajungă în spatele unei tastaturi. Cum facem să schimbăm asta? Pentru că și munca aia, și am mai spus lucrul ăsta, nu e neapărat murdară. Să faci muncă în zona asta manuală, cu instrumentele, cu uneltele, cu tehnologiile de astăzi, poate fi, de foarte multe ori te poți simți destul de special, ca un fel de inginer din ăsta așa de rocket science, dacă vrei. Am văzut instalatori care vin cu niște scule la ei, zici, îmbrăcați frumos, cu scule frumoase, curate, și când îi vezi că lucrează, zici că operează. Zici că fac, într-adevăr, inginerie. Nu dau la ciocan, nu trebuie să... N-am mai văzut cheie franceză, mops, câine pe mai rar, știi? Înțelegi ce zic? Da. Deci, cum facem totuși, dintre oamenii ăștia care vin din generația asta de 24 de ani, de care avem nevoie să intre în competiție pe platformele de servicii de felul ăsta, de toate felurile sau prin companii, să aleagă și astfel de munci? Aici ați dă o părere personală, după cum ziceam, nu e o zonă în care să fiu specializată neapărat, dar am vorbit cu foarte multe companii care au investit în învățământ dual, în școli profesionale pe care le subvenționează, tocmai pentru că au nevoie de niște resurse, mai ales în țară, în anumite orașe, pe care nu le găsesc. Și atunci au decis să investească bani din faza de școală profesională și să-și atragă de partea lor oameni, să pregătească, de fapt, să înceapă să pregătească oameni pe care să-i poată angaja ulterior când termină școala profesională. Cred că, din nou, e o chestie de reglaj cerere și ofertă. În măsura în care, pentru aceste tipuri de joburi, salariul sau veniturile vor începe să crească, vor fi din ce în ce mai mulți oameni interesați să facă asta. E as simple as that. Sunt de acord cu tine că nu mai sunt munci murdare de foarte mult timp, multe dintre ele. Și pe de altă parte, uite, mă gândeam în timp ce vorbeai că am un prieten, de exemplu, care e medic la bază, care e director într-o multinațională și care face din pasiune tâmplărie acasă. Apropo de nevoia noastră de a face ceva cu mâinile, care poate să fie și o terapie în sine, faptul că produci ceva de genul ăsta. Deci eu nu cred că există o... Timpii de așteptare la mobile în România sunt inacceptabili. Deci este o cerere mult mai mare decât este disponibilă capacitatea de a produce chestii la comandă. Eu cred că e doar o chestiune de timp până când se vor produce din ce în ce mai multe și mai mulți se vor orienta către zona asta. Atât tot. Suntem doar în tranziție, cumva. A părut că este foarte murdară munca manuală și se va schimba percepția despre asta pe măsură ce veniturile vor crește în direcție. Tu ai mai spus că în faza asta de hype, că am stabilit la început că e hype, da? Că aici intrăm un pic mai pe zona ta. Că se mută puterea înapoi la angajator, totuși. Angajatorii încep să aibă totuși un pic mai mult, cum mai spunem, leverage, un pic de levier, da? Au mai mult de putere de convingere față de acum câțiva ani. Tocmai de aceea începem să vedem și faptul că resping mai ușor juniorii, pe care altădată îi luau cu aspiratorul din piață. Ai observat dacă e adevărat trendul ăsta, că oamenii nu prea mai demisionează de frică, de neîncredere în piață, că nu știu ce urmează, că angajatorii au mai mințind ei, umflă, mută, cum îi spunem, OPEX pe CAPEX, nu? Da. Mutăm cheltuielile operaționale pe cheltuieli de capital, că trebuie să băgăm în AI. Da.
Cât mai ține dezechilibrul ăsta? Este o chestie care o să dureze? Foarte greu de anticipat, dar să știi că a început în pandemie, frica de a demisiona, și, aversiunea față de risc în momentul în care iei decizii de schimbare de carieră. Atunci am văzut cel mai mare vârf. Ok. Era datorat pandemiei și chiar a fost interesant să ne uităm la asta, că în primul rând nu știai că organizațiile către ce o vor lua, adică cine va crește, cine va supraviețui, cine va restructura, cine se va închide. Atunci toată lumea era în așteptare și am remarcat-o în discuțiile cu candidații pentru roluri de management. Am avut niște discuții în perioada aia să analizăm pe toate părțile riscurile industriei pe care o propuneam, riscurile schimbării rolului. Și cred că a rămas mai mare decât înainte E această. justificată frica asta? Cred că este parțial justificată, în sensul în care, după cum știm și vedem în jurul nostru, e o nesiguranță destul de mare, și atât la nivel local, economic, așa, cât și la nivel politic, dar și la nivel mondial, că te mai trezești mâine că mai izbucnește un război în altă parte, crește prețul petrolului și nu știi dacă costurile pe care le aveai pentru un import de materiale, de exemplu, dacă ai un business mic, vor mai fi aceleași sau nu. Corect. Adică au fost foarte multe variabile pe care să le iei în calcul și mi se pare că în situații de asemenea incertitudine e foarte greu să te ții echilibrat. Și atunci încerci să sufli din iaurt. Și sunt situații în care lumea suflă mai mult în iaurt acum decât sufla acum câțiva ani. Dar asta cred că ține foarte mult de fiecare individ în parte, de felul în care fiecare din noi gestionăm incertitudinea. Cât de confortabil mă simt să mă adaptez până la urmă, dacă este cazul, și în ce context sunt, că sunt oameni care nu-și permit riscuri foarte mari. Datorii, credite. A mai fost povestea asta, dacă ți-aduci aminte, în criza din 2008-2009, eu mi-aduc aminte, a fost atunci o perioadă în care 2004-2005 era în boom economia noastră, Da. și foarte multe salarii care au crescut Au fost foarte mult primii ani în care ne-am făcut vacanțele afară. Mulți dintre noi. și mulți ani de credite imobiliare, Da. pentru că de-abia se Credit reduseră buletinul. creditele ipotecare, da. Și foarte mulți oameni care s-au aruncat de la hype-ul ăla de salarii crescute, hai și eu salariu mare și soția și uite, mă vânează și alții și îmi dau cu 20% mai mult. S-au aruncat să-și facă credite și să facă investiții și așa, și au ajuns cu niște rate la credite lunare mai mult de jumătate din veniturile lor. Și a venit 2008-2009 în care s-au restructurat și am avut oameni care veneau la interviu și îmi spuneau: băi, eu trebuie să câștig minim, nu știu, 3.000 de euro pentru că atâta ratele. Adică stai un pic să ai până la urmă această nevoie. Deci au mai fost hype-uri de genul ăsta pe care lumea le-a gestionat cu dificultate. Dar noi pornim de acolo, adică de-aia zic că e bine să ne uităm în trecut. Da. Că piața fluctuează. Până la urmă se întorc lucrurile. Iar acum, într-adevăr, tinde să fie un pic mai mult de leverage la angajator, pentru că, într-adevăr, nivelul nostru de șomaj a fost mai crescut față de anii anteriori. Deci ce le spunem oamenilor care sunt într-o situație de cumpănă? Să stea pe loc, să își caute activ? Depinde cât de mare e cumpăna și de ce natură este. Știu că răspunsurile cu depinde sunt cele mai urâte, dar o să explic un pic la ce mă refer. Dacă cumpăna este legată de un mediu în care nu se poate desfășura și simte că își pierde încrederea în sine, cred că e cazul să se uite către altceva. Dacă cumpăna e legată, nu-mi convine cum o tratează șeful și mi se pare că își putea câștiga mai mult în altă parte, aș zice să se mai gândească un pic. În primul rând să verifice cum e plătit în altă parte. Eu am o teorie pe care mi-am construit-o cumva în timp, e valabilă pentru mine. Mi se pare că nimic pe lumea asta nu e gratis. Și dacă cineva îți oferă în acest moment într-o piață care nu mai e chiar emergentă, îți oferă 30% mai mult salariu pentru un anumit rol, trebuie să vezi what's in it for it, că nimeni nu-ți dă banii pe gratis. Îți cere ceva, ești dispus să faci acel ceva sau nu? Adică cumva să analizez puțin mai cu atenție și felul în care sunt puse ofertele pe masă. Iar apropo de un șef cu care nu mă înțeleg, experiența mea și de observație, uitându-mă în jur la foarte multe cariere, a fost că în momentul în care ai niște disensiuni, să zicem, care te determină să pleci, e un pic delicat, pentru că odată ce înveți, pleci din cauza lor că nu vrei să le gestionezi, de obicei dai peste un șef care e mai rău decât cel de la care ai plecat. E bine să înveți să le gestionezi și să pleci pentru că alegi să pleci, nu pentru că nu-l poți gestiona. E un pic de nuanță aici. Ce am văzut eu întâmplându-se este: nu-l mai suport pe ăsta, mă duc în altă parte, dau peste unul și mai rău. Învață să-l gestionezi. Rău cu rău. Da, pentru mai că rău fără uneori, știi, oamenii care ne vin în față nu ne vin degeaba, n-ajung degeaba în fața noastră, să învățăm niște lucruri despre situații, despre a gestiona niște conflicte, despre managing your boss, cum faci să-ți managești tu singur
frustrarea și nivelul de motivație. Că s-ar putea să fii tu. S-ar putea să fie și legat de tine ceva, da? Să nu vezi neapărat adevărul. Mai depinde foarte mult și de mediul în care te învârți și de unde ții informațiile. Mhm. Dacă cei din jurul tău varsă același lucru către tine, am avut o perioadă în care generațiile au fost răsfățate. Adică am văzut oameni răsfățați cumva, care aveau probleme de răsfăț oarecum. Nu neapărat probleme reale și când faci o decizie de genul ăsta, iei o decizie de genul ăsta dintr-un motiv care nu e suficient de fundamentat, există riscul să cazi din lac în puț. De acord. Și e păcat să strici o carieră grăbindu-te pe o reacție emoțională. Eu de fapt asta zic, ar trebui echilibrată un pic partea emoțională să reușești să ajungi cât mai rațional în discuția aia. De-aia am spus, depinde. Dar aș explora. Am mai văzut o chestie și m-a întristat un pic, dar are sens că am văzut-o întâmplându-se. De foarte multe ori oamenii care au răbdare înghit așa și parcă zic da șeful, pe termen lung ea cresc în firmă. Aia care se contrazic cu șeful toată ziua că îl văd pe ăla că uneori chiar e tâmpit șeful ăla, aia ajung la un moment dat să cedeze și să plece. Și se uită că el, sărind dintr-o companie în alta, ăla care a avut răbdare și a înghițit, este mult mai sus decât el în carieră. Nu ți se pare că toate corporațiile bonifică, Loialitatea? era să zic slugărnicia? Mai da și nu. În general, da, bonifică loialitatea, pentru că Și răbdarea asta. și răbdarea asta, nu cred că e neapărat despre da șeful aici, pentru că nu cred că oamenii care au crescut 20 de ani în carieră în aceeași companie sunt neapărat slugarnici. Dimpotrivă. Dar sunt oameni care știu când e momentul să îi răspundă șefului, să-l refuze pe șeful și când să zică da. Știu, au tactul de a-și alege momentele și înțeleg contextul. 1, 2, își gestionează Your bine. fights, nu? Da, își aleg luptele, nu înseamnă că nu le duc, dimpotrivă. Eu sunt fascinată de felul în care gândesc unii oameni, apropo de felul în care, la un moment dat, în orice organizație trebuie să ajungi cu cât e mai înalt nivelul, să înveți să faci politică. Politică internă, toată lumea o știe, în toate corporațiile se întâmplă asta, să înțelegi un pic care este reacția emoțională a fiecărui stakeholder, fiecărui om de care depinde munca ta, în așa fel încât să poți obține răspunsul pe care îl dorești de la el, da, dintr-o interacțiune. Adică, unii trebuie să fie mai confruntațional cu alții mai puțin. Pe unii trebuie să-i pregătești înainte, dându-le niște informații, înainte de a intra într-o discuție de bord, de exemplu, da? Sunt tot felul de tactici care se folosesc și se folosesc cu succes. E un pic de șah acolo de jucat, care de fapt înseamnă ce? Să înțelegi natura umană. Să-ți antrenezi inteligența emoțională. Să-ți antrenezi inteligența emoțională, să te pui un pic în papucii celuilalt, care și el are de dat bine ca și mine. Și eu vreau să arăt bine, și eu vreau să cred, și eu vreau să fiu văzut bine. Toți avem aceeași miză. Face parte din joc, nu? Face parte din joc. Deci de asta zic că nu știu dacă aș considera neapărat ceva negativ lucrul ăsta. Mi se pare absolut natural. E foarte multă interacțiune umană, natura umană. Este un playground pentru adulți, de fapt, business-ul ăsta, în care însă riscăm să ne luăm prea în serios. Aici mi se pare, e deținut limita corectă, Da. că nu ne luăm prea în serios totuși. Viața nu e despre asta, e o bucată din viața noastră. Da, unele corporații ajung să înțeleagă lucrul ăsta, că anumiți oameni nu sunt în stare să opereze în piramida aia. Sunt foarte deștepți, competenți, dar pe nișa lor. La un dat trebuie cred că am mai bună discuția asta, ajungi să-i promovezi lateral. Îi dai un post de vicepreședinte, îi dai aproape onorific, că e vicepreședinte pe departamentul el însuși. E așa de bun încât știi că nu te poți înțelege cu el, nu poți să-l pui în subordinea cuiva, dar nici nu poți să-i dai oamenii în subordine, că îi mănâncă pe pâine. Ai văzut și scenariul ăsta? Am mai văzut și scenariul ăsta, se mai întâmplă și asta, într-adevăr. Aș fi vrut să revenim un pic la subiectul ăsta, să vorbim de scenariul ăsta și legat de ceea ce ai spus mai devreme. Pot fi situații în care, dacă stai prea mult într-o organizație, să ajungi la un moment dat pe linie moartă. Pentru că nu mai e loc. Nici de crescut, poate activitatea respectivă sau business-ul respectiv nu mai este focus pentru organizație, atunci automat organizația te poate trage pe linie moartă de genul ăsta. E decizia ta atunci ce ai de făcut, de aia zic că trebuie să te uiți obiectiv la lucruri. Și ca să termin răspunsul la întrebarea anterioară, statul 20 de ani într-o organizație cred că ține și de reziliență și management emoțional. Tot o legăm de ce vorbeam acum cu stakeholder management și cu un om care stă mult, nu înseamnă că n-a fost nemulțumit în anii aia. Că dacă stai 5 ani, 7 ani, 10 ani într-o organizație, sigur ai fost frustrat. Sigur ai avut momente în care ți-a venit să dai cu cuțitul în piatră. N-ai făcut-o. Faptul că n-ai făcut-o, mie îmi poate spune, băi, stai un pic, știe cum să-și gestioneze emoțiile,
știe să fie rațional când e cazul să fie rațional, asta e foarte bine că s-ar putea, nu știu, eu ca șef, poate am situații în care nu-mi dau seama că greșesc față de un om din subordinea mea. Mi-ar plăcea să am un om care să nu se frustreze prea tare, ci care să aibă curajul să vină să-mi spună, băi, ai greșit. Față de mine, în contextul ăla, ai greșit. Atunci cumva când vezi în fața ta un om care a avut această reziliență și construcție, a știut să construiască, ai mai mare încredere că vei putea găsi o cale comună, o cale de mijloc în care să iasă toată lumea câștigătoare. Uite mai degrabă către un win-win, știi? Da, da. Până la urmă, răbdarea este bonificată. Este, dar e bonificată în viața în general răbdarea. Cred Da. că nu numai în joburi. Corect. Bun. Acum trebuie să te provoc un pic. Da. Tu ești permanent optimistă. Te-am mai auzit și prin alte podcasturi. Zici că asta e perioadă de hype, dar după aia vine normalizarea. Că deocamdată ai zis mai pe românește, stai pe fundul tău, dacă nu ai nimic sigur, nu e un moment foarte bun să pivotezi, da? Ok, este încă o revoluție tehnologică. Toată lumea spune că de data asta va fi diferit, tu zici că nu. Numai că și data trecută normalizarea a adus anumite pierderi permanente. Au fost industrii, companii care au dispărut cu totul. Sau au mai rămas doar o umbră din ele. De unde știi că de data asta e doar un val care trece? Nu asta am spus. Nu știu dacă va fi la fel ca alte revoluții. Habar n-am. Ce pot să zic, dar ce zic eu nu este că nu e ca să ne speriem de acest hype, așa cum încearcă presa și mi se pare că informațiile din media să ne facă să gândim. Nu e sperietoare. Este o revoluție tehnologică, nu știm exact încotro va duce. Însă mie, apropo de ce spuneai cu abordarea optimistă, mi se pare că frica nu prea ne ajută în general, cu atât mai puțin în situații de genul ăsta. Și orice instrument de genul ăsta care tinde să fie folosit ca, știi, să băgăm bățul prin gard cu ăsta, să vă fie frică de asta, mi se pare un instrument de manipulare. Ok. Eu acestui fel de manipulare spun nu. Nu neapărat faptului că nu va avea un impact. Sunt convinsă că va avea un impact și l-are deja. Dar nu știu dacă neapărat apocaliptic sau, de fapt, impactul și semnalul de alarmă sau la ce trebuie să fim atenți este, băi, e ceva care vine, e printre noi, clar, definitely, trebuie să învățăm. Către ce ne va duce, dacă e cazul să ne speriem acum să rămânem blocați ca ulă ce se va întâmpla, asta nu, niciodată. Cred că e cazul să învățăm, cred că e cazul să fim atenți la ce se întâmplă și să evaluăm motivele reale din spatele celor care sunt publice, să zicem, sau prezentate public, să gândim cu capul nostru, ceea ce și folosința AI-ului ne duce în aceeași direcție, nu? Ca să folosesc AI, De ce trebuie să gândesc mai bine. Ce este în spate? N-aș putea să zic asta, o să aflăm cu siguranță în timp, așa cum o să aflăm și despre pandemie, ce a fost în spate, dar ne mai ia probabil câțiva ani. Nu cumva a fost doar incompetență înainte de orice? Nu știu. Crezi într-un plan, în toată ecuația în care ne aflăm în momentul ăsta? Sunt prea multe lucruri ciudate care se suprapun. Acum, din nou, nu e treaba ta să geopolitică, macro, chestii de felul ăsta, dar tu vezi un anumit plan pe care cei mai mulți îl scapă. Ce se întâmplă cu forța de muncă, cu oamenii, cu resursa umană? Cum se potrivește omul în toată ecuația asta? Acum, tu conduci o firmă de headhunting, interesul tău este să muți oameni de colo-colo pentru un comision. De unde știm că nu e wishful thinking, că oamenii vor mai fi importanți totuși după acest val tehnologic? Convinge-mă că nu vorbește business-ul din tine când zici chestia asta, pentru că oameni foarte deștepți aruncă trilioane la problema asta de a înlocui oamenii din ecuație. În foarte multe locuri. Da, sunt de acord. Pe de altă parte, știi, business-ul în care sunt eu poate părea că e un business în care mă interesează să mut oameni din partea stângă în partea dreaptă pentru un comision. Pe de altă parte, mie îmi place să cred despre mine, cum îți spuneam că poveștile pe care le spunem sunt adevărate, a mea despre mine este că încerc să dau sens în carierele unor oameni care au potențialul de a face mai mult. Sunt total de De fapt, acord. asta încerc să fac, să-i duc către direcții care se potrivesc mai bine cu ei și în care ei pot fi mai bine cu ei și automat și cu cei din jurul lor. Dar revenind, habar n-am, ca să-ți răspund sincer, nu știu dacă nu vom Mulțumesc. deveni obsolet. Mi se pare foarte tare să avem această onestitate să spunem că nu știm. Nu știu ce se va întâmpla, dar nici nu cred că este cazul să ne blocăm în a acționa cu informațiile pe care le avem în momentul ăsta. De acord. În acest moment, ce știm este că e o revoluție tehnologică, că afectează piața muncii și că pe lângă asta mai sunt tot felul de crize geopolitice și așa, pe care nu le putem controla. Da. Bun, astea sunt datele problemei. Ce facem cu ele? Pot să aleg să mă panichez
zic: "Aoleu, ăștia, aoleu, ceva din afară." Știi, în momentul în care pun focusul pe ceva ce se întâmplă în afara mea și nu controlez, aia e calea sigură către depresie. Eu aleg să mă uit la ce putem să facem noi. Pun cu datele astea ale problemei de acum, ce știu eu este că trebuie să învăț AI, trebuie să fiu un pic atent, precaut când iau decizii de schimbare în carieră, dar astea, ce am zis mai devreme, nu are legătură neapărat cu criza asta. În general, e bine să iau deciziile de carieră neinfluențat de hype-uri, că sunt ele negative sau pozitive, oricum e bine așa. Atunci îți mai arunc o întrebare. Tu ai lansat conferința Humanity. Da, Ideea că e om plus AI, da, măcar o perioadă, măcar o generație, mai să mult. zicem, nu om versus AI. Și chestia asta sună frumos, dar oră că l-a dat afară 10.000 de oameni printr-un e-mail ca să bage încă 50 de miliarde în infrastructură AI, ce vorbeam mai devreme. Acolo nu e om plus AI, acolo este AI în locul omului, direct. Nu cumva colaborarea este doar o chestie de tranziție, o poveste liniștitoare pe care ne-o spunem, pentru că obsesia acestor corporații, probabil, poate devine obsesia mea și n-aș vrea să devină poate mă contrazic și m-aș bucura să ai dreptate tu. Că obsesia acestor megacorporații, acestor, mai nou, li s-a mai dat un nume, nu se mai spune doar magnifici, cei 7 magnifici, știi? Magnificent Seven. Li se mai spune și de AI mobsters, Da, da, mafia, mai potrivit un pic. mai potrivit un pic. Toți ăștia de care aud nu vorbesc despre, uite, șeful de la Anthropic, Dario Amodei. El prezicea deja pentru 2026 că jumătate din joburile între level vor dispărea. Nu s-a întâmplat. Dar e clar la ce se uită. E clar la ce viitor construiesc. Da, și întrebarea era? Întrebarea era dacă totuși, la câți, încă o dată, știu că poate că pare repetitivă, dar la câte multe resurse se împing în chestia asta și cât de mult sprijin au, inclusiv la nivel guvernamental în Statele Unite, că sunt puternic conectați. Oare nu crezi că ar putea să și reușească să înlocuiască oamenii în foarte multe locuri? E posibil, dar sunt convinsă că și în cazul ăsta s-au dus cheltuielile dintr-o parte în alta, o perioadă, după Am care mers în San Francisco cu mașini fără șofer. E abia începutul. Nu vor fi niciodată mai puține mașini fără șofer, vor fi doar din ce în ce mai multe. din locul optimist din care privesc eu lumea și din care vreau să o privesc în continuare, așa că altfel nu-mi place. Deci e foarte egoist motivul meu. Eu privesc lumea optimist pentru că altfel nu mi-ar plăcea să fiu pe aici. Deci e foarte Ok. simplu. Cred că va fi nevoie întotdeauna de mâna omului ca să facă lucrurile din jurul nostru, tehnologie și tot, accesibilă omului. Pentru că, at the end of the day, care e scenariul? Ăla apocaliptic în care noi toți stăm pe universal income și bine nu o să fie. N-are cum să fie bine nici pentru companiile care vor să facă bani, nici pentru noi social, pentru că de acolo intervin o mulțime de efecte secundare despre care am mai vorbit mai devreme, apropo de depresie și alte lucruri. Nu cred că își permite nimeni să explodeze lumea în halul ăsta. Doar dacă vorbim despre scenariul apocaliptic în care nu mai avem loc pe aici, dar nu cred că e caz să mergem totuși către film SF, ci rămânând în plan realist, eu cred că o să învățăm să lucrăm cu tehnologia, fie ea și AI, așa cum am învățat să lucrăm și cu mail-ul și cu internetul, va aduce niște schimbări pe care nu le știm și nu le putem anticipa în momentul ăsta. Singurul lucru pe care putem face este să fim atenți la ele, ca să nu ne ia prin surprindere și să nu considerăm că este tot ce ni se vinde este adevărat. Păi și atunci ce le spunem tinerilor? Să se mai ducă în aceste corporații care muncesc la desființarea joburilor pe care ei le ocupă? Nu știu dacă muncesc neapărat la desființarea joburilor pe care ei le ocupă, ei muncesc la maximizarea profitului. Obiectivul nu cred că este în principal să nu mai fie junior sau să nu mai avem oameni. Păi da, dar forța de muncă e cea mai scumpă chestie în corporațiile astea deja. Acum, da, s-ar putea ca în timp să fie tokenii de AI mai scump decât forța de muncă, Exact. în momentul în care costurile nu vor mai fi subvenționate. Și tu speri că omul să devină mai ieftin decât ai eu? Nu, eu sper să avem suficientă înțelepciune Pentru că tokenii se tot ieftinesc. Sunt de 10 ori mai ieftin decât acum un an și un pic? Da, pentru că toți avem nevoie să obținem market share, nu? Și e o bătălie, după cum tu știi mai bine decât mine, pe piață și pe bursă. Da. Și ard foarte mulți bani a investitorilor. Radu Georgescu a spus aici, spre exemplu, că noi când dăm o chestie pe ChatGPT, dacă este să calculeze exact costul real, este undeva spre $200. A rămas așa.
Asta este ceea ce am înțeles și eu. N-am, luat suficiente informații în privința asta, dar am văzut niște articole și statistici legate de profiturile lor și de cifrele lor. Pe profit nu-i nimeni în acest moment. Am Estimările sunt să fie prin Antropic 2030. Antropic este profitabil anul ăsta. E primul an, nu? E primul an. Ok. După câți ani de investiții. E companie evaluată la 1 trilion acum. Bun, nu vreau să intrăm în discuția aia, că n-am suficiente informații, dar eu zic ca observație eu pentru mine ca și consumator, cum o văd. Observație corectă. Mi se pare că suntem în acest moment într-un hype de iar luați și folosiți cât mai mulți. Și în momentul în care prețurile vor veni la nivelul corect și real și de piață și ăla în care devin pe profit, s-ar putea să nu mai fie chiar atât de ușor să ne permitem atât de mult AI în activitate și să fie comparabil cu costurile umane, aia odată. Poate că nu știm, habar n-am. Eu asta, așa mă uit la ele. 2, avem nevoie totuși să avem multe activități, uite ce spuneai și tu, și alea manuale. Multe zone în care ai nevoie de om. Nu cred că Chiar se dacă pune promită companiile astea că o să facă roboți umanoizi care, hai să fim serios, sunt o glumă deocamdată. Dar nu-i vorba despre asta. Tu când te simți când interacționezi online numai cu un robot? Nu-ți dorești la un moment dat un om, indiferent cât de mult rezolvă robotul. Dacă sunt lucruri basic, îți dorești robot. Dar ți-ai În stat... realitate, prefer să n-am nicio interacțiune dacă serviciul ăla merge bine. Da, dar hai să luăm altfel. Ai nevoie de un terapeut. Normal că sunt mulți oameni care au nevoie de interacțiunea sau folosesc interacțiunea cu ChatGPT sau cu Peste Claude. 80% își fac terapie acolo. O prostie. Deci este un risc Pentru că e imens. scump omul. Nu este de scump, Ba da, pentru că le este e frică scump să și se nu avem expună. destui. Nu cred că este de Și asta. câte o oră de terapie? Da. Între 200 și 400 de lei. E mai ieftin decât să folosești ChatGPT-ul, e adevărat, dar pe termen lung te costă mai mult să fie o resursă proastă. Dar ce vreau să zic este că și dacă începi într-o discuție cu un AI, e o nevoie să interacționezi cu cineva, că asta e nevoia noastră umană, așa funcționăm. Ai Nu fi nevoie. surprinsă, nu neapărat. Poate la tineri, Poate la tine. Da. dar tinerii resimt această nevoie că de-aia au aceste probleme de nu știu cum să interacționeze, au nevoie Așa să este. conecteze cu alții, tocmai că au fost prea digitali. Asta trebuie să învățăm. Asta mă duce la întrebarea următoare. Ca să nu lăsăm pe oameni doar cu frica asta. Nu, deloc, n-aș vrea asta. Că nu-mi place nici mie. Pentru că ăsta e unul din motivele pentru care am renunțat la munca de teren. Mă săturasem să orice propuneam, știi, mi se aprobau doar alea nasoale. Da. Dacă ai un singur sfat pentru un părinte care își întreabă acum copilul ce te faci când te faci mare și nu mai știe ce să zică, pentru că jumătate din meserii par pensii Da. mișcători, da? Care e ăla? Ce alegi să-l înveți pe copilul tău ca să fie relevant peste 10 ani? Pentru că am o teorie în legătură cu chestia asta. Eu când m-am apucat să fac casa, ziceam, gata, nu mai îmi trag gaze, îmi pun fotovoltaice, îmi iau mașină electrică, redă lumea de mine. Cu 10 ani. Și am crezut că o să vadă ei în 2 ani. A durat mai mult de 2. Da, privind înapoi, am avut dreptate. Mhm. Dar m-am grăbit un pic. Puteam să fac investiția un pic mai ieftin, 3 Dacă ani, mai așteptai câțiva dacă ani. mă așteptam 2-3 ani. Adică unii dintre noi ne aruncăm un pic și suntem și foarte early adopteri, iar schimbările astea, într-adevăr, transformările astea generaționale, nu se întâmplă chiar de pe azi pe mâine. Au nevoie de câte un deceniu. De obicei, cu toate astea, încă o dată. Ce le spunem părinților care încearcă să aibă conversația asta copiilor? Nu știm care vor fi joburile viitorului, așa că de bază vor fi skill-urile, abilitățile pe care le dezvolți, care pot fi transferabile de la un job la altul. Cel mai important Nu job, ci skill. skill. Cel mai important este gândirea critică și atunci îl învăț să gândească, Cum? să judece, să chestioneze lucrurile, să mă contrazică cu argumente, să avem o dezbatere pe diverse subiecte, să-l învăț să gândească. Practic asta Întrebarea trebuie de să fac. bebeluș. Dar de ce? De aceea, da, tocmai de aceea, ca să mă Dar de poți ce? întreba de ce. Să te întrebe de 5 ori la rând, dar de ce? Că ajungi tu Exact. să te întrebi de ce ai zis chestia aia. Exact. Deci să-l învăț să gândească, să chestioneze niște lucruri și să aibă curajul să mă confrunte și să-l învăț să se conecteze cu alți oameni, să comunice, să citească un pic omul din fața lui. Abilitatea asta, arta conversației și a conectării cu ceilalți, mi se pare de bază. Pentru că vor fi, cu cât ne tehnologizăm mai tare, și știi că s-a mai întâmplat asta în decursul anilor, cu atât mai multă nevoie a fost de conectare umană, de relații cu ceilalți, de să știi să citești camera, să știi să te conectezi cu un om, cu un șef, cu un client, cu un partener, să înțelegi cum să
te conectezi cu un coleg, de exemplu. Pentru um, reglarea noastră emoțională avem nevoie foarte mult de conexiunea cu ceilalți. Așa că le e de folos și pentru ei, prin joburile pe care le vor avea. Și nu în ultimul rând, de asta nu mai trebuie să învățăm, ei trebuie să știe AI mai mult decât noi. Să înțeleagă mai bine cum funcționează mașinările. Ce mi se pare interesant că primele două merg foarte bine cu a treia. Pentru că limbajul de programare, interacțiunea cu inteligența artificială, ce e de fapt? Limbaj. Limbaj. Da. Limbajul de programare este limba ta. Și Da, trebuie și să fii în stare să articulezi. Da, și limba ta, de altfel, apropo de ce mi se pare rău un skill foarte important și de care uităm, este cum ne construim și dezvoltăm vocabularul. Știi că de multe ori există, și tocmai în contextul AI-ului, ai nevoie de cuvinte, ai nevoie să înțelegi cât mai multe cuvinte și ca să te exprimi și ca să vorbești cu ea, să vorbești cu colegii. Din păcate, una din zonele în care trebuie să recuperăm un pic este în zona de lectură, tocmai din cauza asta, ca să ne Lectură pe hârtie. să ne îmbunătățim limbajul, să ne îmbogățim bagajul lingvistic, că asta ne va ajuta și în privința tehnologiei și AI-ului, nu mai zic în privința felului în care ne uităm la viață și la lume și reușim să ne găsim motivațiile în viață, lucru care, după cum ziceam, căutarea asta de motivație apare acum la o vârstă mult mai mică. E mai grea. Se pare mai dificil. Mi-a dat o lecție foarte interesantă fiica mea. Lorena a învățat-o de mică să citească pe hârtie. Și i-am zis, uite, peste vară, dacă vrei, mai alegeți niște cărți audio, că noi împărțim abonamentul de Audible. Dacă mai vrei ceva, și zicea, nu. Și uite, chiar zice, uite, mi-am luat eu o carte acum, asta, să știi că asta mi-am luat-o că am vrut eu, nu că a zis mami. Ok. Și zic, da, dacă vreau audio, nu, că prefer pe hârtie. De ce? Păi da, eu deja în mintea mea mi-am imaginat cum este acolo, pentru că chestia asta e într-o serie. În cartea anterioară, fata făcea chestia asta și acum eu știu exact cum sunt camerele în casa aia în mintea mea și dacă nu citesc, nu pot imagina. Foarte tare. Și foarte frumos feedback-ul. Sunt de acord. Deși Deci să spună copilul, nu-mi da digital, că mi-e mai bine să citesc pe hârtie, mie mi se pare că este o chestie specială și încurajez pe orice părinte să dea copilul să citească pe hârtie. Da. Pentru că noi am citit în copilărie, pentru mine, mie mi-e ușor acum să ascult podcasturi, să mă uit la clipuri video, să nu mă întorc tot timpul la hârtie, deși ar trebui să o fac. Și eu ascult mult, și eu ascult Audible mult, dar într-adevăr experiența cititului pe hârtie este cu totul alta. Și vizual, și felul în care și mă uit, eu din fericire am avut, apropo de asta, de discuția de bagajul lingvistic, am avut de curând o discuție cu fiica mea care citește Elia de acum și care fix de asta s-a apucat, pentru că îi se pare că avea nevoie de parte și din informațiile din viziunea lui și perspectiva din cărțile sale, dar și de limbaj. Uite, mi se pare că bagajul meu lingvistic tinde să se limiteze dacă nu iau mai mult. Și mi s-a părut foarte, foarte tare și pe bună dreptate. Am constatat și eu chestia asta, știi? Și la nivel de limbaj, dar și la nivel de idei. Uite, la mine de multe ori fac asta cu cărțile de business. Trebuie să-mi iau și să mă uit la ele, nu neapărat pentru că am citit o mulțime, zeci de cărți, dar Cred că e sătul. am avut o perioadă în care am fost așa, pentru că citeam extraordinar de mult și la un moment dat încep să se repete, mai ales în zona de business. Nu sunt foarte multe teorii noi. Nu, exact. Însă mi-am dat seama după un timp că dacă n-ai lecturile astea, nu ai ocazia de introspecție. Adică eu de multe ori când citesc o carte de business, mă gândesc, păi, eu refac asta, pe cine am văzut făcând asta, uite, seamănă cu situația aia, îmi dă o ocazie extraordinară să mă gândesc la situații din viața reală sau să văd cum se aplică chestia aia la mine, se aplică, nu se aplică. Da. Ceea ce e un exercițiu extraordinar de util. În afara îmbogățirii limbajului, că ăla nu îl îmbogățești din lectura de business, cât mai degrabă din alte tipuri de lecturi. Bă, mi se pare foarte tare asta. Deci citește beletristică, nu neapărat carte de specialitate, în niciun caz self-help, dacă vrei să te descurci cu AI-ul. Dacă vrei să te descurci cu oamenii. Pe măsură ce evoluează eu, trebuie să descurci din ce în ce mai bine cu oamenii. Eu cred că noi, pe măsură ce am înaintat în zona asta digitală, ne-a crescut și anxietatea. Și socială și tot. Și asta va trebui să o rebalansăm cumva. Că avem nevoie unii de ceilalți. Dovadă faptul că pentru mulți întoarcerea la birou n-a fost legată neapărat de nu pot să muncesc de acasă, ci am nevoie să mai beau o cafea cu un coleg de dimineață, că acel emotional regulation pe care îl fac la cafea nu mi-l poate da nimeni între patru pereți acasă. Faimosele discuții de la dozatorul de apă. Exact. Mi se pare foarte tare, spre exemplu, cum în Londra au amânat la nesfârșit să bage semnal în metrou și vezi în continuare oameni cu cărți în mână. Da, mi se pare foarte tare asta.
Și vezi că digital detox-ul ăsta pe care îl facem sau când vrei să-l faci, nu e ușor de făcut. Se pare că nu ești Oh, dependent, nu. dar ești în foarte multe situații. Există o companie foarte tare, am uitat numele, care ia telefoane de serie, le rade sistemul de operare și spune unul alb-negru. Și nu ai acces la poze, la filme, doar chestiile de bază ale telefonului, câteva aplicații cu adevărat utile, navigație, chestii de genul ăsta. Orice care creează adicție este blocat automat la nivel de sistem de operare. Deci telefonul arată exact ca unul modern Mhm. și am găsit chestia asta inclusiv pe iPhone. Există un mod în care poți să-ți faci telefonul să nu aibă browser, Mhm. să nu aibă nicio aplicație, deci și pui un cod, poți să ți-o faci singur. Îi pui pe cineva să schimbe codul și să nu ți-l dea acasă. Nu detox. Da, dar uite, vezi că e un trend, e foarte interesant trendul ăsta, și legat de telefoane, dar e și legat de AI. Știi că absolvenții în toate ceremoniile de absolvire de anul ăsta de la universitățile mari din lume, în momentul în care s-a vorbit despre AI, a fost o reacție foarte negativă din partea studenților. Deci eu cred că Acolo cred că e un pic de exagerat. Pentru da, că, și nu. spre exemplu, competitorii noștri economici din Asia nu încetinesc. Da, dar nu cred că era neapărat legată de nu cred că ne gândim prea mult apropo de dacă companiile vor avea vreo reacție din cauza faptului că absolvenții au fost contra AI. Nu la asta mă gândesc la ei ca și consumatori. Cred că asta mi se pare un semnal de, ok, înțelegem că trebuie să-l folosim, dar cu precauție, adică lăsați-ne cu AI first. Pentru că eu așa am perceput reacția lor negativă vis-a-vis de asta. Nu e neapărat legată de companii și de avântul tehnologic. Dar e interesant, eu n-am o concluzie legată de asta, dar mi se pare un trend care merită urmărit. Pentru că știi că la începuturile interneților, sau în fine, la începuturile activității în social media mai active, a apărut acest concept de digital anxiety, care însemna de fapt această temere legată de pe internet eu par într-un fel, în realitate sunt altfel, dacă se prinde lumea că eu nu sunt chiar așa de bine în realitate cum sunt pe internet. Deci apar tot felul de fenomene și psihologice care ne afectează. Deci degeaba zicem că chiar dacă suntem AI first, nu suntem impactați emoțional. Suntem. Poate nu se vede încă exact cum. Mi-ai adus aminte de un filmuleț pe care l-am văzut pe social media când făceam doom scrolling, lucru pe care nu recomand nimănui, dar asta e o chestie care mi-a rămas în minte. Era un tip undeva printr-o țară din Asia de Sud-Est, care se oprește pe marginea drumului, undeva, în drum spre casă, își pune telefonul și se filmează. Și era echipat într-un personaj, o fată anime. Și arăta ca o anime, știi, ca o cultură Da, asta. În Asia da, se da, consumă foarte mult. da. Și în timp ce se dezechipa, își dădea peruca, își dădea masca, își dădea tot ce avea pe așa, descoperi că nu era fată, era bărbat. Un bărbat destul de slăbuț, așa, fit, și scotea bani de peste tot. Deci dansase undeva, știi? Ca Mhm. fată. Și mă gândeam că, într-un fel, cred că așa ne raportăm și noi la mediul ăsta virtual, fie că zicem inteligență artificială, social media, că ne echipăm într-un personaj de anime ca să colectăm ceva, ne dezechipăm de alea, le punem într-un rucsac și cu banii încercăm să ne ducem la cei care contează cu adevărat pentru noi, că am Mhm. făcut chestia aia ca să ajutăm, să ajutăm familia sau pur și simplu să câștigăm ceva în plus. Dar după ce dai toate chestiile alea jos, trebuie să rămâi tot tu. Și chestia asta o să devină, pentru unii, devine foarte complicată. Da, știi că am avut discuția asta și în pandemie legat de cine rămâi când ești adus la numitor comun? Mie mi se pare că este un exercițiu de introspecție pe care tot ce se întâmplă în jurul nostru ne forțează să-l reluăm. Pentru că în pandemie n-a contat jobul, n-a contat cartea de vizită, mașina, hainele, că am rămas toți îmbrăcați la fel în casă. Deci nu era atât de relevant constructul social din jurul tău, ci ce faci cu tine când ești între patru pereți. Cred că rămâne valabilă chestia asta, știi, să ne tot întrebăm totuși între patru pereți eu cine sunt și ce fac. Cu AI, fără AI, cu tehnologie multă, cu digital mult, fără digital, totuși eu cine sunt. Și de ce vreau să scot din mâinile mele pe lumea asta cumva și care sunt lucrurile care mă bucură. Mi se pare important exercițiul de introspecție continuă, chiar în zona evoluției tehnologice. Aici trebuie să fac un pic de pushback. Eu cred că ne gândim așa de mult la lucrurile astea, ne luăm atât de mult timp să ne tot gândim, încât chiar ne vom transforma într-un muzeu aici în Europa. Un muzeu despre cum a fost viața înainte de AI. Și o să vină restul planetei să vadă cum era înainte. În fine, nu știu dacă suntem cei mai buni de muzeu, încă sunt țări în care sunt mai bune de muzeu decât noi. Dar crezi că avem Da. tendința asta de a gândi Ne așa luăm de foarte mult? mult timp. Adică
Dacă americanii simt că pierd în fața chinezilor și ea chiar se mișcă. Ne luăm mult timp până să implementăm ceva, asta e ce spui. Exact. Am înțeles, ne gândim prea Și mult. suntem foarte negativi, într-adevăr, în legătură cu foarte multe chestii, critici, woke. Suntem woke din foarte multe puncte de vedere. Adică aud niște lucruri de la niște oameni care se preocupă de niște lucruri care sunt clar un dividend al unei bunăstări pe care am acumulat-o în ultimii zeci de ani de pace și habar nu avem ce să facem cu dividendul ăla. Pentru că exact cum ai zis tu, dacă stai prea mult timp de pomană în facultate sau în casă și nu te duci să faci ceva cu adevărat productiv, util, s-ar putea să iei razna. Te faci să zici prostii și să începi să le și crezi. Mhm. Ăla e un pericol, într-adevăr. Dar nu știu dacă neapărat ne putem transforma într-un muzeu, pentru că părerea mea este că nu stăm atât de bine la capitolul introspecție. Mi se pare că stăm mai bine decât stăm. Adică suntem foarte mult pe pilot automat în continuare aici. Nu văd atât de multă lume, pentru că dacă am sta mai bine la capitolul introspecție, cred că per total n-am mai fi chiar atât de critici. Pentru că am înțelege că lucrurile pe care le criticăm în poza mai mare, așa, ce ni se întâmplă în momentul ăsta în care e pace, e safe, avem de mâncare, magazinele sunt pline. Slavă Domnului că avem cum să ne ocupăm de sănătatea noastră, copiii sunt ok, avem un nivel de trai ok, sunt niște detalii, multe din lucrurile pe care le criticăm așa vehement și care ne preocupă atât de tare. Problema nu e ce criticăm, după părerea mea, ci cât ne încărcă emoțional lucrurile. Hai să închidem de unde am pornit. Ne Da. apropiem de final, da? Data trecută te-am întrebat dacă românii se întorc acasă. 2 ani mai târziu răspunsul e nu, pleacă mai mulți ca oricând. Adică, Statistic vorbind, da. statistic. Iar cei care apară statistici că vin înapoi sunt de fapt muncitori din Asia. Ăia nu vin înapoi. Ăia sunt muncitori din Asia, da. Întrebarea mea de final, peste 10 ani, da? Într-o Românie cu sau fără AI, cu mai puțini juniori și cu vreun 1 milion de străini, foarte probabil, nu că băgăm 90.000 acum pe an și sunt puțini, apropo. Mhm. Ar fi lăsat Bolojan loc pentru vreo 10.000 să se plece de la stat în zona asta de muncă de bază. Mhm. Ce le spunem copiilor noștri? Le dăm motive reale să rămână aici sau îi pregătim fără să vrem și noi tot pentru plecare? În subiectivă, nu îi pregătim pentru nicio plecare. Nu știi care va fi locul din lumea asta în care vei fi mai în siguranță. Pentru că în momentul ăsta nu mi se pare un loc în care să pui degetul și să zici acolo e sigur. Mi se pare că felul în care sunt schimbările în joburi va fi același peste tot, nu numai în România. Adică tot așa se vor schimba tipurile de joburi și conținutul joburilor. Deci mi se pare că e o decizie personală până la urmă dacă rămân sau nu rămân. Dar ce le spunem copiilor noștri este să rămână curioși și să încerce să-și spună o poveste cât mai favorabilă lor, care să-i ajute să meargă înainte. Că altă variantă nu avem. Nu știm niciunul dintre noi ce o să fie peste 10 ani. Habar n-am cum o să arate joburile, ce fel de joburi o să apară. Chiar o să fie interesant. Sper să putem să facem același lucru și peste 10 ani, să ne revedem aici și să vedem ce am zis în urmă cu 10 ani. Cred că vor fi o mulțime de joburi la care acum nici nu ne putem gândi și care se vor inventa în acest interval de timp și în care s-ar putea ca o mare parte din copiii noștri să se regăsească. Nu cred că lumea se poate schimba atât de repede. Gândește-te cât de greu se schimbă organizațiile, cât de greu se schimbă mentalitatea la nivel de organizație, de niște zeci de ani, niște sute de ani. Ori o populație la nivelul globului. O să ne ia mult timp până când o să integrăm toate schimbările. Exact ce ziceam mai devreme. Visam eu frumos că o să trecem toți de pe gaze pe altceva. Să trag gaze în România într-o veselie. Voilà. Deci sunt 10 ani mai târziu, da. 10 ani mai Deci fix termenul de care vorbeai, da? Ce facem peste 10 ani, cum o să fie peste 10 ani. Nu cred că vor fi schimbările dramatice pe care le gândim acum peste 10 ani. Cu siguranță va fi mai evident trendul, care sunt joburile care au dispărut, care sunt joburile care se vor reinventa, dar cred că nu va fi schimbarea atât de azi pe mâine. Nu-i pandemie. Nu-i de pe azi pe mâine. Avem timp și slavă Domnului că omul este adaptabil dacă vrea să supraviețuiască. Dar asta nu înseamnă că poți să rămâi pe loc. Nu, categoric, asta e să rămânem curioși și să învățăm. Cred că peste 10 ani de la acel 5% grad de penetrare AI în România o să ajungem la 60-70. Nu cred că va fi mai mult de atât, dacă mă întreb pe mine. Uite o predicție interesantă. E o estimare, nu știu, un guesstimate, da? Vom vedea peste 10 ani cum stăm. Dar cred că vor să fie joburi noi și interesante și să știi că cei care sunt apropiați de ei, adică oamenii din jurul meu pe care i-am auzit vorbind și care lucrează
care au agenți, programează sau învață companii cum să folosească AI-ul, sunt foarte entuziaști vis-a-vis de asta, pentru că, pe de altă parte, asta deschide o lume extraordinar de complexă și nouă în care poți fi foarte creativ. Adică nu poți cuprinde cu mintea exact cam tot ce poți face. Pe mine, dacă ai vrea să mă duci să mă angajez într-o companie din aia, n-ai putea. Pentru că eu nu sunt programator. Dar vrei să zic că pe magazin, pe gb.ro, vând mai nou eSIM-uri de călătorie? Este un Mhm, produs full digital. mhm. Știi cum l-am făcut, nu? Cu AI? Cu AI. Am făcut selectorul, am legat API-ul, am tool-uri, scripturi în Python, am upgradat serverul la Cloud Linux și acum am un flow automat, îți dau eSIM de călătorie în 10 minute, nu, pardon, 10 secunde, sub un minut. Deci intri pe esim.gb.ro, acum un moment de promo, dar ăsta l-am făcut eu 100% solo și am buchisit el până mi-a ieșit. Și de ce l-am făcut? Nu găseam oameni. Și după ce l-am făcut, am stat de vorbă cu furnizorul, că iau bundle-uri în astea, pachete mari, ca să pot să le vând ieftin. Mhm. Și l-am întrebat și i-am arătat platforma să mă evalueze, că dacă n-am mai făcut, zice, da, e ok, e bună. Ce da, cât a costat? Și zic, am făcut-o singur. Și zic, cât mai fi costat dacă mă duceam la cineva? Zice, cu cei care mai lucrăm noi, fără 10.000 nu scăpai de euro. Mhm. Deci, practic, am folosit niște abonamente de, cred că am folosit 100 de euro, am economisit 10.000, acum pot să vând un produs, un eSIM de călătorie mai ieftin decât concurența, din care eu deja produc bani azi. Sunt foarte mulți oameni, mai nu vând mai multe încărcătoare, care se vindeau foarte bine. Deci vând mai puține încărcătoare decât eSIM-uri, vând mai multe eSIM-uri. Mhm. Deci, unul ca mine care nu știe programare, vinde acum eSIM-uri de călătorie bune. Oamenii sunt foarte mulțumiți de ele. Și aici vreau să ajung că nu cred că în ăștia 10 ani putem să ne alegem luxul de a sta pe loc. Că dacă rămâneam doar jurnalist, eram salariatul unei televiziuni care probabil astăzi putea să aleagă dacă mă păstrează sau nu ca senior. Cred că opțiunea de a sta pe loc nu există niciodată. Adică dacă vrei să rămâi competitiv în piață și să fii în rând cu lumea, cumva să mergi cu lumea înainte, n-ai opțiunea de a sta pe loc și nici de a ignora revoluțiile tehnologice. Dar știi cum e aici? Totdeauna e moderația. Nici nu o pot ignora, dar nici nu mă sperii de ea. Încă trebuie să găsesc un pic calea de mijloc care e potrivită pentru mine, aia în care învăț, văd cum mă pot integra și merg mai departe cu lumea. Da. Dar nu pot să mă împac cu ideea că voi munci doar 32 de ore pe săptămână. Sunt antreprenor. Eu nu cred că scap fără 70 pe săptămână minim. Asta nu știu. Uneori știi că suntem obișnuiți și cu greu, s-ar putea și cu rău. Și ne obișnuim, tindem să ne obișnuim. E o treabă și asta cu obișnuitul cu binele, iar la fel de mult cum îți ia să te obișnuiești cu rău, îți ia să te obișnuiești și cu binele. Cred că putem munci mai deștept un pic. Și eu sper că totuși o să ajungem să muncim mai puțin de 70 de ore pe săptămână, că nu e natural să muncești așa de mult. De ce? Dar nu cred că o să ajungem la 20. Da, dacă îți place. Da, dacă îți place, dar s-ar putea să-ți mai placă și altceva în afară de muncit. Nu știu, de exemplu, să te apuci de tâmplărie, să te apuci de croitorie. Îmi place să mă duc pe munte. Sau să faci sport, sau să mergi pe munte. Da, dar pot să merg pe munte dacă e nevoie câteva zile, pe aia mă întorc și bag iară blană aici. Da. Este slow. Da, dar s-ar putea ca dacă o iei pe medie, pe măsură ce mărești numărul de zile de munte, să iasă mai puține ore de muncă. Ok. Și de altfel tot ce înseamnă, există de fapt conceptul ăsta, există organizații în afară care au perioade de timp libere doar pentru creativitate. Pentru că, într-adevăr, în zilele alea de creativitate, în care sunt liberi și au resursele companiei ca să facă inovație, reușesc să inoveze mai bine decât dacă stau la birou. Așa că, Da, este politică de companie la uite, Google avea chestia asta, Facebook, zi liberă în care puteți să faci cu resursele companiei chestii și dacă ți iese ceva bun, poți să ne chemi că vrem să cumpărăm. cred că și noi, ca antreprenori, am putea să învățăm din chestia asta, nu? Cred că mie mi se întâmplă de multe ori când am perioade libere mai mult, apropo de ce spuneai, că multe decizii se iau în vacanțe, într-adevăr, că atunci a pus să stai cu tine mai mult, dar pe măsură ce ai mai multe zile în care ai liniște, îți vin alte tipuri de idei decât alea din perioada în care ești ca păricelul în rotiță. Când ești agitat, ai întâlnire, așa, altfel când a pus să stai să te oprești, îți vin tot felul de idei. Și cred că avem de învățat din asta. Nu cred că e normal să lucrezi 70 de ore pe săptămână. Deși o facem de multe ori și o facem din plăcere. Dacă ești antreprenor, nu prea ai de ales. Și mulți o facem, într-adevăr, că o facem că chiar ne place și poate fi toxică și chestia asta, nu recomand. Deci nu zic Este că dacă o fac eu e bine. Este toxic, asta încercam să spun, că și eu cred că este echilibru în toate, chiar și în privința asta. Cu cât ai o muncă mai creativă sau care implică mai mult folosirea capului, cu atât ai nevoie de mai mult
timp de echilibrare, Da. ci timp în care să poți gândi, de fapt. Că atunci îl face AI-ul multe Da. chestii pentru tine, dar cine Dar gândește? tu cum te relaxezi vacanța asta? Mai am momente în care stau pur și simplu, de exemplu, uitându-mă la mare. E un lucru care mă relaxează extraordinar de tare, agitația mării. E suficient să mă uit, citesc, când la tobe, doar la tobe. Deci este cam astea sunt Bați la zonele. tobe. Bat la tobe de câțiva ani, da. Asta nu știam. Da, uite, mai am lucruri noi. Bat la tobe într-o trupă de samba. Cântăm pe străzi. Pe stradă. Și pe stradă, unde suntem invitați, am cântat pe stradă, ceea ce a șocat foarte multă lume. Iar anul acesta am cântat la Festivalul Internațional de Teatru de la Sibiu. Așa că a fost, după 16 ani de participare la festival, ca participant simplu, am fost de data asta în stafful festivalului, am cântat pe străzi. Cât de tare. Da. Pe mine mă relaxează foarte tare și îmi dă foarte multă energie. Ceea ce fac cu Vorba Barbaros și repetă mine. hobby. Da, Și hobby. God Da, Uite, ți-am promis că te eliberezi, că ai în col acum. da. Antreprenorul să mai și muncească. Mădălina Oceanu, mulțumesc foarte mult pentru timpul pe care l-ai petrecut cu noi și pentru toate lucrurile astea. Poate ne vedem mai repede de 2 ani. Eu credeam că ne-am văzut anul trecut, dar de fapt nu, a trecut mai mult de 2. Acum că ai zis tu, mi-am dat și eu seama. A Da. fost cam ceva timp. A trecut ceva timp, da. Da. Până data viitoare, însă, arunc întrebarea către voi. Cum faceți voi? Dacă aveți idei și recomandări, share-uiți. Ăsta nu este un podcast încă o dată pentru 100%, nici măcar pentru 90%. E pentru aia 5% care se mișcă și restul care sunt pe gânduri dacă trebuie să se apuce. Spuneți-mi cum faceți voi, în ce moment sunteți, veniți să mai ajut la comentarii și încurajați pe ceilalți să citească comentarii. Sunt puțini oameni care scriu, cei care au curajul să o facă cu sinceritate, poate le dau inspirație celorlalți. Cred că trebuie să intrăm în conversația asta. Mădălina, o puteți urmări? Mai postezi pe LinkedIn? Mai postez pe LinkedIn, da. Perfect. Cel e principalul canal pe care îl folosesc. Căutați și evenimentele Humanity când se mai întâmplă? O să se întâmple în noiembrie din nou anul ăsta. Tocmai pentru că, apropo de ce spuneai tu, vreau un loc în care să vorbim despre AI fără frică. Foarte bine. Cam atât pentru astăzi. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Și până data viitoare să vă fie numai bine.